Vlad Dodon a suspendat hotărârea guvernului privind participarea ostașilor la stagiul de pregătire din țara vecină, iar Ministerul Apărării a anunțat că militarii se vor deplasa în Ucraina. Șeful statului a semnat un decret prin care a dispus suspendarea hotărârii guvernului. Dodon însă nu cunoaște că, potrivit Curții Constituționale, președintele poate suspenda actele guvernului doar dacă se sesizează concomitent și Curtea Constituțională. Mai întâi vă propun să vedem însă ping-pongul politic de ieri. Acord cu decizia președintelui Igor Dodon și a introdus pe ordinea de zi o hotărâre de guvern prin care să fie permisă participarea militarilor Republicii Moldova la acțiunile militare din Ucraina. Eu cred că nu este un secret pentru nimeni, în special pentru dumneavoastră, că în mare parte bugetul pentru aplicații militare și pentru instruiri este oferit de către partenerii noștri de dezvoltare. Putem spune cu certitudine că constituie mai mult decât 80%, doar neparticiparea la aceste 5 sau iată a 6-lea instruiri sau aplicații ar constitui mai mult decât 5 milioane de lei. Eu, sincer să vă spun, nu pot înțelege care sunt argumentele. Din punctul meu de vedere, nu sunt argumente și temeiuri plauzibile, pentru că nimeni nu cred că își dorește să aibă o armată neinstruită, o armată slabă, o armată fără capabilități. Pe viceministrul apărării Gheorghe Galbura și pe ministrul justiției Vladimir Cibotaru să identifice soluții pentru evitarea în continuare a acestui blocaj. Vreau să vă amintesc tuturor că în principiu guvernul prin lege este obligat să asigure creșterea capabilității armatei naționale. Și atât din aceste considerente venim cu această hotărâre de guvern. Așa cum spuneam la început, eu nu văd temeiuri în a refuza participarea la exerciții, instruiri și aplicații armatei naționale. Doar dacă vrei să slăbești armata. Și în continuare, domnul Galbura și domnul Cimbotari, să facem o analiză, să vedem din punct de vedere legal ce trebuie să facem în continuare ca să nu mai nimerim un asemenea blocaj. La scurt timp, Igor Dodon a anunțat pe Facebook că a suspendat hotărârea de guvern, făcând uz de o prevedere din legea fundamentală, potrivit căreia șeful statului poate suspenda actele guvernului, ce contravin legislației, până la adoptarea unei hotărâri definitive a Curții Constituționale. Igor Dodon susține că, în conformitate cu statutul de țară neutră pe care îl are Republica Moldova, militarii săi nu trebuie să participe la exercițiile militare desfășurate sub egida unui sau altui bloc militar. Amintim că Igor Dodon a blocat participarea militarilor Republicii Moldova la stagiul de pregătire Rapid Trident, care urmează să se desfășoare în Ucraina. Anterior, tot Dodon a interzis de 2 ori militarilor Republicii Moldova să participe la exerciții în străinătate. Șeful statului a considerat atunci inoportună participarea contingentului de 50 de militari ai Armatei Naționale la exercițiul multinațional Platinum Eagle, ce a avut loc la Babadag, România, în perioada 24 aprilie 4 mai curând. De acest subiect discutăm în continuare cu domnul Anatolie Caraman, președintele Asociației Veteranilor de Război Tirastighina, și cu domnul Ghenadie Cosovan, președintele Asociației Credință Patrie. Bună seara și bine ați venit la 10 TV, sau ați revenit, că ați fost la noi de nenumărate ori. Bine. Trăiască România Mare, deci, și în componența ei Republica Moldova. Până ajungem și la acest aspect, vreau să vedem ce se întâmplă în Republica Moldova și acest ping-pong între instituțiile statului, președinția, în raport cu guvernul și cu parlamentul. Dar până să ajungem la parlament, deci ostașii sau soldații sau militarii din Republica Moldova totuși vor merge în Ucraina. Domnule Caraman, în opinia noastră, este o reușită a cui sau o scăpare, dacă e, a cuiva? Eu cred că este o scăpare în legislația Republicii Moldova atunci când noi am făcut o nebunie și ne-am declarat țară neutră. Având o armată străină pe teritoriul Republicii Moldova, fiind în război cu Rusia, cum putem să ne declarăm țară neutră? Iată, atunci s-a făcut și urmările și consecințele vedem la ziua de azi. Eu cred că este o acțiune de curaj a primului ministru,
că a mers totuși la o contrazicere cu președintele, de iure președintele statului Rusiei, Rusie, al lui Putin în teritoriu. Uitați-vă la acțiunile care le întreprinde. Toate sunt îndreptate împotriva intereselor naționale a statului Republica Moldova. Și tot el în același timp spune că este cel mai mare statalist împreună cu toată gașca asta, aceasta lor de socialiști înrăiți împotriva acestui stat. În fapt, tot ce fac până la ziua de azi și ce urmărim de când au ajuns la semiputere statală, ei ocupă o parte din puterea statului, deci tot ce întreprind este îndreptat împotriva statalității Republicii. Eu pot să enumerez toate acțiunile care le-au întreprins Dodon până la ziua de azi. Nu toate, dar o parte dintre deci, cele mai solide. Prima nebunie care a făcut-o Dodon declarând de numele Republicii Moldova că el recunoaște că Crimeea aparține statului rus și este un lucru corect făcut de Rusia, pe când noi suntem la hotar nu cu Rusia, ci cu Ucraina. Și noi suntem vecini cu ucrainenii. Deci noi suntem în aceeași situație cu Ucraina. Deci el recunoaște că Transnistria corect a luat-o Rusia de la noi în anul 1991-92. Înseamnă că de aici reiese, uitați-vă, ce reiese din prima declarație care a făcut-o. Apoi a depus flori la mormintele bandiților înarmați care au fost neutralizați în lupte de forțele republicane a regimului constituțional a statului Republica Moldova recunoscut de întreaga lume. Deci asta este, punând flori, mai spun eu nebunie. Trebuie să ne cerem iertare de la cei care au venit, au ocupat o parte din teritoriul statului pe care pe au ales președinte. Și el spune, trebuie să ne cerem iertare. Uitați-vă cât e nebun. Și urmează un șir de acțiuni îndreptate împotriva securității noastre naționale. Până de exemplu, le luăm pe rând. Deci, da, de exemplu, Rogozin, îl susține pe Rogozin care a fost iarăși un bandit, un mercenar care a luptat împotriva statului Republica Moldova, mai mult ca acela să laudă în cărți manuscrise personale îndreptate împotriva și cu tentă propagandistică împotriva Republicii Moldova. Apoi el suspendează, iar vorbesc la securitatea teritorială a statului Republicii Moldova. Atunci când tu întreprinzi acțiuni pentru a submina capacitatea de luptă a forțelor care ți aparțin, tu ești comandant suprem, nu le permiți să meargă la antrenament, la cantonamente, la manevre militare cu vecinii, cu prietenii, cei care în situații... Vreau să mergem pe cauzal, să nu fie atât de emotiv. Domnule Kosovan, dumneavoastră cum credeți? De ce este atât de principal sau de ce președintele a pus piciorul în prag în raport cu această situație și nu permite deplasarea militarilor noștri în Ucraina? Pentru că astăzi, cu siguranță, ați auzit că a mers și număra, practic, militarii dacă sunt la serviciu. Simplu, că este un trădător. Dacă luăm din 1812 încoace, noi așa trădători încă n-am avut în Basarabia. Dacă a fost Manoc Bey, ăsta a fost un conațional care era de altă origine. Dar el se declară moldovean, fiind original de aici, părint strămoș, să procedezi în așa mod, ești un trădător. Această persoană deja a adus așa prejudicii Republicii Moldova că noi o să fim nevoiți undeva pe parcurs la 10 ani să înlăturăm aceste consecințe. În primul rând, ideea stataliștilor, uitați-vă cine a intrat în rândul stataliștilor, așa zișilor stataliști. Au intrat acei care în anii 90-91 erau și până în zilele de astăzi erau împotriva Republicii Moldova, împotriva statalității, împotriva limbii române, împotriva colaborării și apropierii Republicii Moldova și România. Ei au îmbrățișat separatiștii și a venit la putere prin minciună, prin fraudă. Anume, acele 3% care a făcut diferență între Maia Sandu și dânsul au fost obținute prin fraudă. În fine, trebuia să se discute atunci despre acest lucru, cu siguranță noi acum nu putem influența situația. Dar un comandant suprem al armatei să-și permită în așa mod să se comporte cu armata națională, când în întreaga lume sunt în armate, chiar și în armate care duc lupte între ele tot participă la exerciții, la manevre. E ceva, un lucru care
mai aproape de paranoie. Dar care este rolul unui comandant suprem al forțelor armate și ce ar fi trebuit în acest caz să întreprindă Igor Dodon dacă nu era de acord cu deplasarea? Chiar și statutul de neutralitate prevede că armata trebuie să fie la o pregătire. Asta nu înseamnă că nu trebuie să ai armată. Și anume, maestria, profesionalismul unor militari vine în urma unor exerciții, antrenamente. Și anume, președintele trebuie să fie primul care să accepte, când accepte aceste antrenamente, când se fac pe bani NATO, pe bani altor state. Noi ne ducem ca oameni care asigurăm numai transportul și cu muniția și soldații. Restul se fac pe bani prevăzuți deja de ani de zile. Și vreau să vă comunic că în astfel de manevre participă chiar și Rusia. Și că să fii așa de prost ca să arăți întregii lumi că tu ești vasalul lui Putin, eu cred că pe baza armatei, pe baza șantajului, uitați-vă ce spune el, că o să-i scoată gradele, o să-i fugărească din funcții, ăsta e deja șantaj. Un lucru care nu face față unui așa zis președinte. Dar este legea care nu îi permite. Trebuie să fie motive serioase ca să demiți ofițerul. Și dacă el va demite ofițerul acum, va urma adresări în instanța judecată, deci se vor lua decizii, vor fi cauzate prejudicii financiare statului, fiindcă toate acestea, eu sunt sigur că toți ofițerii vor câștiga, că vor fi înlăturați de Dodon prin decretele lui din funcții, fiindcă au o poziție corectă, regulamentară vis-a-vis de contractele care are Republica Moldova și pe cele contracte care a încercat guvernul să le îndeplinească, ei nu din capul lor au făcut-o, deci o fac prin decizia guvernului și prin ordinul comandantului armatei, nu o face ofițerul celălalt direct. Deci aici undeva iarăși Dodon, nefiind pregătit și neavând consultanți bine pregătiți, iar a făcut o gafă. Are consultanți, nu m-ați pregătiți în alt... Păi eu zic, dar nu are consultanți, ar trebui să aibă consilieri în domeniul acesta. Deci să-i spun, acest lucru nu este legal. Deci soldatul îndeplinește. Cum să elibereze ofițerul celălalt din funcție când el a îndeplinit ordinul comandantului armatei, ordinul ministrului apărării? Deci asta e absurd. El aici a intrat într-un conflict pe loc gol, ne dându-și seama, eu cred că mai mult a mirus a campaniei electorală și aș menține electoratul ăsta care în jurul lui pro-orientat Uniunea Vamală, Rusia, Kazahstan. Iată ce el urmărește aici. Dar cel mai periculos, la ce cheamă el? El cheamă la un război civil. Toate acestea sunt proceduri a unui război civil. Dacă în 92 Rusia nu a reușit aici să inițieze un război civil și a fost un război de eliberare națională și de apărare teritorială, ei numai decât vor să inițieze un război civil aici. Aici este scopul Rusiei, de a destabiliza complet, ca apoi de aici se poate ataca Ucraina din spate și să iei partea aceasta de sud, să formeze din nou nouă Rusia. Aici e legat de tot și aici lucrează spionajul rusesc permanent. Cum se exprimă Dolganiu? Că pe fiecare centimetru pătrat, pe fiecare milimetru pătrat, ei sunt prezenți aici. Și acum, actuala guvernare a încercat să dea repu guvernare tot prin intermediul activității de spionaj a Rusiei și contra propagandii pe teritoriul statului nostru nelegal. Care lucru, dar este contrar Constituției Republicii Moldova și Curtea Constituțională a declarat neconstituțională reacția domnului Dodon. Deci ce se întâmplă în prezent, acest ping-pong, efectiv relațiile externe ale Republicii Moldova cu Ucraina și cu partenerii din afară? Ultimele acțiuni ale guvernului deja mă face să cred că este un proiect, un program de apărare a statalității Republicii Moldova și de a influența într-un mod oarecare asupra tentativelor din exterior de a prelua puterea în Republica Moldova. De ce spun așa? Uitați-vă, până în 2016 noi n-am avut. În 2016 a fost în primere când n-au fost permis intrarea în Transnistria militarilor ruși. Și numai militarilor, generalilor, coloneilor, persoanelor, deputaților, politicienilor.
Prima dată în istoria Republicii Moldova am avut cazul când au fost expulzați din Republica Moldova acei diplomați, care anume se ocupau cu ce spune domnul Caraman, cu sprijinirea... Cu acțiuni de spionaj. Cu acțiuni de spionaj de destabilizare situației în Republica Moldova. Social-politice și economice. Noi despre asta am vorbit începând cu 2013, împreună cu domnul Caraman. Deci destabilizarea social-politică și economico-financiară a statului Republica Moldova. Deci de a ne distruge complet. În afară de asta, uitați-vă, expulzarea lui, anunțarea persoanei non grata lui Rogozin. Iarăși o în premieră. Eu țin minte cu camarazii de arme, am încercat să intre în teritoriul respectiv, să manifeste și să protesteze și nu le-a fost permis. Anume aceste acțiuni, eu sper că în sfârșit guvernarea a înțeles de unde vine pericolul și asta nu e numai pericol asupra Republicii Moldova, dar a fost un război declarat și Rusia sunt părți componente. De aceea aceste acțiuni eu cred că au o logică și eu sper că de teză clasa politică de la Chișinău. Noi la timp am informat înainte de a fi acaparată Banca de Economii, de a fi acaparat aeroportul, acolo intrau și căile ferate, intra și telecomul și alte obiective a statului de importanță, la care ne-au socotit bolnavi de cap. Lucrurile astea apoi s-au întâmplat. Mai mult ca atât, noi am informat că serviciile secrete a Federației Ruse pe teritoriul Republicii Moldova lucrează în direcția de a forma organizații obștești, ONG-uri. Prin aceste ONG-uri care să susțină interesele politice în campaniile electorale a Federației Ruse. Da, domnul Caraman, deci, la momentul celor noi am identificat 24, dar acum sunt sute deja. Deci, nu, și-am vorbit. Deci, da, vă spun. Deci, imediat după aceasta, la primele etape nu s-au luat. Vă spunem când s-au început, când au început. Noi puțin citesc ziarele. Noi avem publicații pe Info Primul. Eu am organizat și niște conferințe de presă unde am făcut dezvăluiri. Deci astăzi populația de mii de moldoveni, domnul Dodon, nu dezinformați populația, aveți 650.000 de moldoveni în Federația Rusă care locuiesc acolo de la țarul Goroh, la lucru încolo, dar în Uniunea Europeană avem peste 1 milion, după datele noastre a ONG-urilor din țările europene, se numără 1.250.000. Doar 30-40.000 în deci, Federația Rusă? Deci, explic. Deci, grănicerii au vorbit, serviciile de grăniceri, că după datele lor sunt 1 milion în țările europene. Ce scoaie este 35-40 de mii de moldoveni care merg în Federația Rusă? Ăștia sunt cei care temporar circulă. Au fost deportați, că deportările au fost foarte multe, nu numai acestea care au fost mari. A doilea, deportările s-au făcut și pe calea binevol atunci când au organizat diferite construcții gigantice și au chemat pentru cu plăți mai exagerate față de cei care erau pe teritoriul Republicii Moldova și au mers masiv oamenii acolo și au rămas acolo. Aceștia nu mai pot să întoarcă în Republica Moldova. Moldova. Pur și simplu, ori acolo să voteze, fiindcă ei sunt cetățeni a Federației Rusiei. Ei sunt rusificați. Nu mai au, din ei, marea majoritate nici nu mai au legătură cu Republica Moldova. S-au pierdut rudenia. Ce facem zarvă din ceea ce nu există? Domnul Caraman, dar nu prezintă ei pericolul ăsta. Și nu prezintă niciun pericol de-al permanent. Pentru noi, Federația Rusă, Republica Moldova prezintă pericol coloana 5-a format din cine? Din trădători autohtoni și din persoanele care au făcut serviciu în armată. Cine sunt trădători? Haideți să vă deci, luăm nominal. Trădătorii deci, autohtoni, deci, cine sunt? Deci încă un pericol care l-a organizat aici Federația Rusă după anii 90 încoace. Deci ei dispun de bani aici pe loc. Și eu cred că serviciile noastre trebuie să tragă o atenție deosebită, să evalueze toate firmele și toate întreprinderile care activează pe teritoriul Republicii Moldova, spătrund în esența lor de cine ele sunt formate și cine lucrează acolo. Deci, am înțeles. Deci, trădători autohtoni. Autohtoni. Cine avem organizații de ofițeri, nu o să dau denumirea. Dar eu dau. Avem organizații de ofițeri care este organizată, bine organizată și care conferă și grade militare, să știți, care este interzis în Republica, deci, în Republica Kosovac, Moldova. Dați fim obiectiv. Asta nu, păi spune cum se numește organizația. Și în aceste organizații s-au făcut secțiuni aparte, de exemplu, Uniunea Marinarilor, Uniunea Tanchiștilor, Uniunea, în loc noi să sărbătorim în Republica Moldova Ziua Armatei Naționale, care a avut loc pe 3 septembrie,
ziua Ministerului Interne, ziua SIS-ului, ziua Brigăzii cu destinație specială, acești ofițeri, ei promovează și acum valorile sovietice, valorile rusești. Aceste organizații, noi am informat serviciile respective, prezintă un pericol. De ce? Că sunt formate și teritorial. În Republica Moldova activează trei subziuni mari de căzăcești. La nordul Republicii, la sudul Republicii Moldova, care iarăși sunt gata să îndeplinească... Și în Transnistria. Și în Transnistria. Să îndeplinească comanda atamanilor care se supun Moscovei. În Republica Moldova, rolul zampoliților îl joacă biserica rusă, care duce un război împotriva propriului popor. Uitați-vă la alegerile prezidențiale, eu sunt martor când se predica după slujbă, se predica preotul, spunea că iată, noi trebuie să susținem socialiștii pe Dodon, deoarece el luptă împotriva homosexualismului, luptă, spuneau niște minciuni. Și anume, biserica respectivă, uitați-vă ce face în Ucraina. Ei se roagă pentru ce? Pentru ca să lupte împotriva ucrainenilor. Frați de sânge, frați de credință. Uitați-vă ce face Markel. Dar Dodon, în loc să oprească, să spui că biserica nu are dreptul să implice în politică, el i-a decorat cu una dintre cele mai înalte distincții a Republicii Moldova. Bogdan intimidat de influență în organele de drept. Dar ei prezintă un pericol. De ce? Că sunt foști ofițeri, sunt foști veterani a conflictelor în afara Republicii Moldova. Din păcate avem și câțiva veterani de război de la Nistru și ei știu ce înseamnă să mânuiește arma. În fruntea lor stau autohtoni moldoveni care acopereau tranzacția cu banii. Fostul șef a SIS-ului, un fost ministru de interne, un fost procuror general, un fost șef a vamelor. Și ați sesizat acest lucru? Da, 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 da. Și ce s-a întreprins? S-a întreprins. Aici trebuie să fim... Și numai prostul nu putea să nu observe că în Republica Moldova se pregătește un atac, anume după 2014, când a fost semnat acordul de... Că tot ceea ce vorbești, Gurău, la publica, noi despre aceasta am vorbit cu mult timp înainte și este absolut tot corect, dar numai o parte, poate ceilalte nu o cunoaște. Lucrul tern de la acel timp, direct i-a spus ofițerului acela care e șef de secție, acolo, secția numărul 6, după ce am plecat noi acasă, ca să-i elibereze și să-i dea drumul. Împotriva lor sunt dosare penale intentate de Procuratura Republicii Moldova. Noi de câte ori am intervenit și am spus, de ce ei nu sunt trași la răspundere? Păi nu avem acces, nu avem capacități de a-i reține. Păi vi-am reținut și vi-am dat. De ce le-ați dat drumul? Întrebarea se știa la nivel înalt. Se știa la nivel înalt. Și era coordonat. Asta e guvernarea, vorbim guvernarea politică și executiva guvernului. El, nu altcineva. De ce vorbim? Și ca să înțeleagă în ce perioadă oamenii. El n-a procedat cum procedează Filip. Deci, acum, Republica Moldova, patrioții. Și am mers mai mulți acolo. Și am venit câte, ne-am zis, câte 10-15. Iată, pe doi din echipa Tira Stighina, îi sună ăștia de la platformă care sunt cu Andrei Năstase și îi întreabă, băi, tâmpiților, voi ce ați căutat la aeroport împotriva lui Rogozin? Dar voi vă dați seama că asta este Rusia. Alți veterani care sunt în echipa aceea, ăștia mă sună și mă întreabă, cum procedăm? Eu le-am spus cum trebuie să procedeze. Deci apare, după ce noi am criticat acțiunile președintelui, apar comentarii. S-au vândut pentru 30 de arginți lui Plahotniuc, în viață nu l-am văzut. Dar atunci când prim-ministru a deportat gașca asta de generali a FSB-ului rusesc, acoperiți cu pașapoarte diplomatice, care aici duce un lucru destabilizator. Noi ce trebuie? Spunem că nu-i corect? Că nu... Nu uităm, forțele naționale, patrioticile, numesc toate, de dreapta care erau în coaliție și luăm forțele pro-ruse. Forțele naționale patriotice erau concentrate într-un singur centru, până la alegerile prezidențiale era și USAT, acum Dodon îl conduce. Dar forțele naționale patriotice sunt dispersate. Și anume, prin această diversiune economică a fost discreditată toată clasa politică. Indiferent, e coruptă, necoruptă, dar toată clasa politică național patriotică, cum o numim. Să uitați-vă în Transnistria. În premieră, când, dacă o să generalizați rezultatele legilor, începând cu 92 încoace, o să vedeți că numărul participanților la alegerile prezidențiale din anul trecut a fost considerabil mărit.
Și din cunoștință de cauză vă raportăm că toți funcționarii transnistreni au fost impuși de KGB-ul lor să meargă organizat. Ce au organizat ei acest val de alegerile prezidențiale? Noi am făcut calculele, că domnul Caraman a găsit cărnițelul cel roșu, foarte interesant cărnițel, care iarăși organele procuratorii... Care am discutat aici. A, da, iarăși procuratura tace, dar o să vii timp și o să aducă amintiri de el. Anume, acele 3% au fost obținute prin fraudă. Nu mai vorbim de celălalt, care în teritoriu, prin teritoriul unde sunt ponderent rușii, bălțul, nordul Republicii, dar în sudul Republicii și în Transnistria au fost obținute acele 3% de control care a dat câștig de cauză lui Dodon. Și anume, uitați-vă, în ajunul alegerilor, turul 2, ambasadorul Rusiei s-a deplasat de urgență în Transnistria, a convocat toți factorii de decizie. Ce are el să caute acolo în ajunul alegerilor? Și uitați-vă, în sudul Republicii, rata de participare la alegeri cât era? 90%, când anterior avem alegeri locale care erau undeva sub 60%, sub 50%. În afară de aceasta, noi avem fapte concrete cu domnul Caraman, când aceste grupuri de ofițeri, sub conducerea acestor diplomați care au fost expulzați din Republica Moldova, absolut corect, s-au inclus totalmente în campanie electorală, distribuirea pliantelor, materialului informativ. Anume, dezinformarea asta cu 30.000 de sireni. Asta minte? Înseamnă spionaj, ca să înțeleg. Deci, spionaj înseamnă omul din umbră, organizația analogică. Bani. Deci, ascultați atent. Iată, toate organizațiile astea care au dus campanie electorală în folosul lui Dodon, toate ele sunt din umbră dirijate, din Moscova finanțate. Deci, argumentele care sunt? Uitați-vă, masa organizează așa, că a venit unul cu un pistol mare, ca cum arată în filmele americane, un pușcat pe Ștefan cel Mare. Nu, ei acționează din umbră, nevăzuți, îi susțin metodic, instructiv, pe toți liderii acestor organizații, și toate aceste organizații au dus propagandă pe întreg teritoriul Republicii Moldova în favoarea candidatului la președinție, da, Dodon. Iată, vin cu un exemplu. Deci, au intrat băieții mei pe site-ul la Soyuz Ofițerul și au scos de acolo, vă spun ce, caz jos. Și eu le-am prezentat vreo câteva ori la tele. Această organizație este foarte bine pusă la punct organizatoric, sistemic, mai bine ca toate celelalte organizații și ca noi. Deci, ca să faci acest lucru, și noi stăm bine, au contul și în Austria, că acolo este și contul, l-am văzut în Austria. Deci, echipați extraordinar cu materiale. De unde toate lucrurile astea? Deci, fac atâtea demonstrații. Uitați-vă, fiecare om la demonstrații are ceva în mână propagandistic. Ori drapel, ori pleant, ori știu acolo ce mai bani și așa mai departe. De unde? Împoiziți. Păi vă întrebăm de unde. De unde vin acești bani? Păi vă zicem de unde. Deci în 2013 noi am spus că, iată, se pregătește acapararea bănci și nu a tras atenție. Banii se fac aici pe loc. Deci toate lucrurile astea le-au organizat serviciile secrete de spionaj economic a Rusiei. Banii nu se mai aduc din Rusia, ei chiar îi fură de la noi de aici și îi fură bine. Uitați-vă de câți bani știm numai noi, câți furați, dar de care nu știm. Deci ca să întreții, el spune că cineva i-a dat careva bani. Dacă cineva i-a dat ceva bani, a s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat la marșurile noastre unioniste. Ești coleg din tricolor și un drapel NATO. Așa era dacă era din strânsătura, de pe loc, din ceea ce adună organizația obștești. Dar să vii masiv cu așa un material propagandistic, un drapel costă 150 de lei, acolo erau vreo 15.000 drapele. Dar sunt drapele, ei singuri dau cifrele astea. Cât costă ele? Apoi, eu întreb, dar de unde atâtea binefaceri să fac la ziua de azi, care le face prima doamnă din Republică? De unde atâția bani? Apoi, uitați-vă cum locuiește președintele Republicii Moldova. El, nefiind om de afaceri... La fel de bine locuiesc și ceilalți. Păi da. Vladimir Plahotniuc nu deci duce da, mai rău. Dar facem comparația. Deci, Vladimir Plahotniuc este un mare afacerist și o spun cum este și el nu ascunde lucrul ăsta. Toată este viața... un politician oficial... Și acum este un politician, dar până a fi politician, el s-a ocupat de afaceri mari.
Și este un afacerist. Eu mai degrabă zic că el este un afacerist decât un politician. Dar Igor Dodon a servit în cadrul guvernului, unde sunt niște salarii mizerabile și este toată viața lui politician. De unde are așa avere? Iată aici e întrebarea. De unde are așa o avere? Eu îmi dau întrebarea și nu pot răspunde. Deci conform declarației de avere nu este atât de bogat. Cum și a argumentat că l-au ajutat părinții. Deci căsuța cei care o are e costă câteva milioane. E un palat frumos. Domnule Cărăman, resursul care vine din Federația Rusă, uitați-vă, noi atingem o temă destul de importantă. În 2013 noi am identificat 24 de ONG-uri care erau finanțate de Federația Rusă. Acum sunt sute. Ceva încurci. 30 de ONG-uri, pentru că eu am dus toate datele, 30 de ONG-uri. Da, acești, dacă comparăm, ei ne-au pus în nouă că sunt ONG-uri care sunt susținute de Statele Unite. Da, care sunt susținute de Statele Unite, aceste ONG-uri se contabilizează. Banul se ia evidență, dă dar de seamă, dar banii veniți din Rusia, un edificiu Uniunii Scriitorii, Casa Presei, avem 4 ONG-uri care se ocupă din mijlocul al apărării. Igor Dodon ar fi fost atât de dezlegat la mâini să ia diferite decizii sau totuși rolul unui ministru al apărării? Pentru că se tot discută despre o potențială candidatură acum. Domnule Kosovan, am văzut că și dumneavoastră erați în una dintre liste. Dar deci, cum credeți dumneavoastră? De ce am vorbit despre Soiuz Ofițerul? Am vorbit la Soiuz Ofițerul și vorbesc direct. Să superi persoana în caos, nu să superi. Dar tot pretinde și am înțeles că se vehiculează și candidatura generalului Gaiciuc este pus la funcția de ministru apărării. Eu cred că aceasta va fi o greșeală. Este una dintre candidaturi. Și va fi o greșeală catastrofală pentru actuala guvernare. Aici va fi sfârșitul cu actualei guvernări dacă îl vor numi ministru apărării. Fiind ministru apărării împreună cu președintele Republicii Moldova și noi vedem că acțiunile președintelui Republicii Moldova nu sunt adecvate, pot să facă o răsturnare a puterii în stat. Schimbând cadrele de ofițeri, numind comandanții lor, ei au destui părtașul, domnul pot Caraman, face foarte ușor. Haideți să aducem exemplu. În 94, Republica Moldova era în prag de lovitură de stat. Păi și s-o cauza cui? Datorită deci, ministrului apărării. Nu mai este acum în viață, atunci împotriva lui Snegur. Se găteau lovitură de stat. Dumneavoastră nu cunoașteți că așa, erau ofițeri devotați Republicii Moldova și n-au mers la acest lucru. S-a raportat situația momental conducerii țării, ministrul a fost scos. Deci acum facem niște dezvăluiri care nu referitor... au emisiunii. Deci, domnule Kosovan, un singur lucru. Funcția dumneavoastră, opțiunea ca dumneavoastră să fiți ministru al apărării există teoretic. Nu știu în ce măsură aveți susținere politică, dar este o funcție politică. În opinia dumneavoastră, s-ar fi schimbat ceva dacă era ministru investit în funcție la ora actuală sau acum câteva zile când Igor Dodon a început era, să facă deoarece un ministru interimar nu are drepturile ministrului oficial. Nu are multe drepturi care are un ministru oficial. Și mai mult ca atât, chiar și comandanții și ofițerii coloniei care mai sunt și care se mai uită că așteaptă să vie Gaiciuc, ei nu îndeplinesc în tocmai deci, ordinele... Dacă îmi permiteți, domnul Anatolie. Nu îndeplinesc în tocmai ordinele acum actualului. Domnul Galbur este o personalitate care îl simesc foarte mult, a făcut foarte mult pentru Armata Națională și eu spun pentru aceea că dumnealui să fie numit în funcție de ministru. Deci explic. Dar... Opțiunea dumnealui nu era menționată și probabil... Dar să știți că eu vă spun un lucru. Dacă am apărut eu acolo și cu mine nu s-a discutat, n-a discutat nimeni despre această funcție, înseamnă că cineva iarăși avem o Baba Vanga care încearcă să găcească. Deci explic în ce constă funcția ministrului apărării și oricare funcție este funcție politică. Și deci lovitura deciziilor politice le putea lua ministru și atunci actualul președinte, așa zis președintele Republicii Moldova, nu mai avea nicio putere ca să lovească direct pe ceilalți ofițeri. Fiindcă ministru a dat indicație și responsabilitatea este pe el. Și atunci nu mai poate șantaja că te concedeze să facă nu știu ce. Ce urmează pentru Igor Dodon în urma acestui ping-pong politic dintre instituțiile statului? Deja, foarte scurt. Deja, numai eu, am stabilit undeva vreo 6 consecințe pentru care trebuie să fie pornită o anchetă în cadrul Parlamentului și de inițiat procedura de demitere acestui guvernator.
guvernator al Basarabiei din Federația Rusă. Aș mai vrea ceva să menționez la această emisiune. Domnule prim-ministru, dumneavoastră sunteți dator ca de urgență să inițiați procedura de pregătire a cadrelor de rezervă. Noi suntem în prag de război cu Transnistria. Asta e știut de toți. Ei se pregătesc în toată ziua. Ei numai anul acesta, după datele noastre care urmărim, au făcut mai mult de vreo 50 de antrenamente care știm noi. Nu știu oficial și știu structurile oficiale. Asta 48. Nu este... Câte? 48. 48. Eu am zis 50, puțin m-am greșit. Deci aceasta nu este o glumă. Noi credem în Ministerul Apărării. Pentru primul val de apărare ei vor face față cerințelor și situații, dar printr-o al doilea alții în parabenul. Vrei pace, pregătește de război. Pătrundeți în esența acestei adresări, domnule prim-ministru, și luați-o în serios. Să sperăm că ne privește acum cineva dintre cei care ar putea să-i transmită domnului prim-ministru acest mesaj. Vă mulțumesc mult pentru prezență, pentru opiniile exprimate și neapărat vom mai discuta la aceste subiecte în edițiile următoare. Discuția noastră de astăzi a ajuns la final. Vă reamintesc că în platou am discutat cu domnul Anatolie Caraman, președintele Asociației Veteranilor de Rotaru. Toate bune! În urma acordului de liber schimb între Moldova și Comunitatea Europeană, noi am obținut posibilitatea de a face export nelimitat în Uniunea Europeană. Compania Zernop a reușit să creeze Europa. Știu că fabricat în Moldova este analogic cuvântului fabricat în Uniunea Europeană. Compania Zernov produce zilnic 10.000 de decalitri de alcool alimentar. La întreprindere activează în total circa 250 de persoane. În Moldova este tradiție de producere alcoolului și băutură spirtoasă. Partea inovativă care este pentru întreprindere... Și n-am văzut nimic. Acesta e polițistul care a scris o hârtie. Acesta e locul unde venea mama să doarmă, ca să nu găsească tata. Acesta-i nașul care a spus că mama trebuie să rapte. Acesta-i locul în care mama a căzut. Acesta-i locul în care tata a împins-o pe mama. Acesta-i ursulică. Acestea-s florile pentru mama mea, care a răbdat de dragul meu. Aceasta-i mama... ...din buticuri de vinuri. Eu mă mândresc ca tată că s-au întors copiii noștri acasă din Statele Unite Americii și au deschis afacere pe pământurile noastre din Moldova. Să că mă duce acasă. Mai stai un pic și te duc acasă. Te rog să ne întoarcem. Cum adică să ne întoarcem? Ai venit până aici ca să-mi spui că nu vrei? Nu! Hmm? Nu, te rog, nu! Oprește-te! Îți place? Da! Da? Îți plac bărbații adevărat, nu-i așa? Da? Puternici nu violează. Acceptă că nu înseamnă nu. Fii bărbat. Ce înseamnă pentru voi drumul? Drumul în viață. Când știi pe care drum este bine să mergi? Dacă ți erau părinții alături, ai fi ales drumul cunoștințelor? Sau poate cu ajutorul profesorilor tăi ai fi avut performanțe în toate? Meargă pe drumul corect.
Neglijența provoacă delincvența. Aici producem nuci și fructe uscate, cultivate în Moldova de către fermieri, întreprinderi mici, mijlocii și din livezele noastre proprii. Exporturile noastre către comunitatea europeană constituie circa 95%. Acest acord de liber schimb permite ca produsele noastre moldovenești să aibă acces liber pe toată piața europeană. Este o piață imensă, produsele noastre moldovenești nu sunt taxate. Pentru a satisface cerințele standardelor internaționale, noi am investit foarte mult în infrastructură, echipamente moderne. Producătorii moldoveni nu trebuie să-și facă griji referitor la piața europeană. Este o piață deschisă, prietenoasă. Compania noastră produce și exportă circa 2000 de tone de miez. Asta ar constitui circa 200 de camioane. Compania noastră este unul din lideri în industria conservelor. Producem sucuri, producem conserve din legume, de fructe. După semnarea acordului de liber schimb între Republica Moldova și Uniunea Europeană, în 2014, vânzările companiei au crescut anual de la 20 până la 25%. Au fost eliminate bariere de export, au fost micșorate taxele vamale. În ultimii 5 ani noi am avut mai multe proiecte cu asistența Uniunii Europene. Am obținut suport în crearea unei cazangerii pe biomasă. Consumul de gaz în companie a scăzut cu 60%. Per total, în Republica, din agricultură, avem mii de furnizori. Bravo, bravo! Tati, uite cum mă dă pe tofogan! Bravo, tati, bravo! Tati, uite cum mă dă pe tofogan! Și eroul nostru a înțeles că omul modern și civilizat își protejează copiii de fumul de tutun și nu le dă un exemplu urât. Moldova iese din fum. Aerul fără fum de tutun acum e lege. Știați că în România există și alți munți, nu doar munții Buceci și munții Făgărașului? Munți precum Siriu, Cozia, Parâng, Retezat, Țarcu sunt munți plini de transmediul emisiunii Pe Poteci spre inima ta. Vreau să aduc munții mai aproape de voi și, de ce nu, să vă fac și pe voi să ajungeți mai aproape de munte. Haideți așadar să redescoperim mersul pe munte, mergând împreună pe Poteci spre inima ta. Condițiile s-au simplificat pentru toți cei care vor să-și de România. Locați în Labirint de George Simion, publicată de editura Timpul, e disponibilă în orice chioșc Moldpresa sau în majoritatea librăriilor din țară. Mai multe detalii aflați pe www.cunoaștețara.md sau la numărul de telefon 060-614-141.
Doamnelor, domnilor, dragi români de pretutindeni, bună seara! Sunt Alexandru Rotaru și vă invit să fiți alături de noi la o nouă ediție de Ora Bucureștiului, o ediție în care vom vorbi despre cei care au mai fost prezenți aici în studioul nostru, verbal mă refer, bineînțeles, despre eroii de lângă noi care de această dată au ajuns a fi victime a unui regim care pretinde a fi pro-european și care încearcă să mimeze valori europene și drepturi, dar cu toate acestea sublimă și încearcă să înădușe dreptul mersurilor făcute de către mai mulți parlamentari de acolo și în ciuda avertismentelor lansate de guvernele care le sunt vecine, au și în știință de cauză că nu există niciun român de un ucraina care nu cunoaște limba ucraineană. Ei totuși țin pe ai lor, despre acesta, dar și alte subiecte vom vorbi în această seară alături de invitatul nostru, domnul președinte al organizației Pro Basarabia și Bucovina, Marian Clenciu. Bună seara, bine ați revenit în studioul 10 TV. Bună seara. Direcție, statele vecine și mă refer aici la Ucraina în primul rând, nu țin cont de acest lucru și lansează inițiative cel puțin controversate pentru noi românii de aici din București. Da. Centenarul nu este numai pentru noi și statele din jurul României. Între chiar și România și Ucraina, dar și Republica Moldova și statul ucrainean, care a venit în mai multe rânduri cu promisiuni că va respecta. Nu destul gândit a făcut ca această lege pe care Ucraina o vrea ca o reformă adevărat, numai în regiunea Cernăuți s-au pierdut în ultimii 25 de ani peste 30 de școli. Este un gest de inamiciție care a fost, pe care personal l-am semnalat în cuvântări și în poziții. Sigur că nu este un caz fericit. Probabil că această politică de ucrainizare forțată va fi percepută așa cum trebuie. Și, la ce vă referiți când spuneți așa cum trebuie și de către cine va fi percepută? Mă refer la a fi tratată așa cum o tratează Constituția Ucrainei prin legile sale, la articolul 22, articolul 14, punctul 2 și cu Consiliul European privind protecția minorităților naționale, partea a doua, articolul 7. Și sper că până la urmă vor reveni și vor constata că este lucru, reiterând problemele fiind semnalate mai ales de către comunitățile de acolo, de altfel comunități care au venit și acum cu o notă de protest față de guvernul de la Kiev, care nu a fost băgată în seamă încă. Da, însă știu că societatea civilă românească din Ucraina a semnat o scrisoare către președinte și în același timp din Transcarpatia minoritatea maghiară și cea română recomandă ca președintele să se opună acestei legi. Deci iată, a creat mari probleme, mari dificultăți. Știu că legea nu este un lucru nou, această încercare de ucrainizare a învățământului este mai veche, au reușit, tocmai prin aceasta au reușit să ducă comunitatea românească la pierderea unui număr de școli și a unor ore de clasă și că problema nu este simplă deloc, cu atât mai mult cu cât am spus și subliniez în continuare, încalcă și Constituția, ne vom mai vorbi de relațiile amicale din ultima vreme ale Rinde, pentru că o astfel de lege înseamnă că cineva nu a fost sincer. Ori în mileniu trebuie să nu gândească cineva că se poate ceva întâmpla fără ca acest mileniu să dea și o contra ucrainiane sau a ultranaționaliștilor ucrainieni și cu atât mai dureros cu cât ea încalcă niște tratate de prietenie semnate la nivel de stat, o politică de apropiere și am vrut să subliniez, asociația mea a dat și o declarație că Ucraina, dacă ne gândim, a fost beneficiară a unor măriri de graniță, pentru că așa a dorit Moscova,
nu le punem în discuție, dar asta însemna și un angajament al lucrale și să asigure o dezvoltare sănătoasă, corectă, egală și tuturor. Ceea ce văd că nu se întâmplă. Nu cred că Ucraina va cădea din nou spre o orientare sovietistă, adică ce nu li s-a, nu le-a convenit, asta fac în continuare. Sovietismul le-a adus și ucrainenii cunosc foarte bine pe pielea lor ce a însemnat. Ori, dacă vreți, eu mi-aduc aminte că Stalin a introdus undeva, dintr-o eroare, a introdus grafia latină și limba română. Păi și prietenii noștri ce fac? O șterg? Sunt semne de întrebare pe care sperăm noi să le aflăm de la reprezentanți, dar și un grup parlamentar de aici de la București, care fac parte din Comisia pentru Români în afara granițelor țării. Domnule Crenciu, unde a dispărut principiul de reciprocitate în cazul, în condițiile în care minoritatea ucraineană din România se bucură de reprezentant în Parlamentul României, primesc finanțări de la stat pentru a-și face sărbătorile culturale, au dreptul la educație și grai în limba maternă? Unde este principiul de reciprocitate și care pot fi măsurile aplicate de către statul român în condițiile în care este stat al Uniunii Europene? Da, reciprocitate nu există. Îmi pare rău să spun acum că de curând am fost la sărbătoarea independenței Ucrainei, care a fost marcată pe 24 august, de altfel. Da, dar minoritatea ucraineană a sărbătorită de-abia acum 2-3 zile la sala de ales, unde am fost invitat și m-am bucurat cu ucrainienii de aici și de acolo pentru această sărbătoare. Mi se pare aproape pervers ca la 2 zile să apară și o astfel de lege. Și au fost primiți care au putut vorbi în ucraineană pe teritoriul statului român, unde minoritatea este mult mai mică. Sigur că da. O română. Nu se poate o astfel de fățărnicie. E de neconceput. Fățărnicia vine din partea autorităților ucrainene care le-ați clasificat. Să nu le acuzăm deocamdată. Este o încercare a Radei Ucrainene de a modifica ceva în defavoarea și prin încălcarea legislației și în defavoarea minorităților naționale. Domnule Clenciu, primul ministru ungar împreună cu al său executiv au venit cu o notă de protest față de decizia Radei Ucrainene. Din România încă nu avem o astfel de decizie, ne mai vorbim de Republica Moldova, care, dacă e să credem tendințelor sale sau afirmațiilor stataliste, între ghilimele, ale Chișinăului, ar trebui să sară cu foc și fulger, fiindcă de fapt, ai săi cetățeni sunt acolo, în primul rând. Da, sunt declarate legale, în primul rând, dar și mature pe care România le poate adopta pentru a stopa această inițiativă dezastruoasă. Să facă uz de acele tratate bilaterale semnate, să facă uz de Constituția Ucrainei, să facă uz de legislația europeană. Nu este numai cazul României. Acolo mai sunt pierderi de teritorii, cel puțin deocamdată, dacă nu pe veci. Deci Ucraina oarecum se joacă puțin cu focul, fiindcă, după cum ați punctat și dumneavoastră, este vorba de minoritățile statelor imediat apropiate. Sigur. Și se poate trezi într-o mini blocadă dacă e să se anuleze toate tratatele care sunt semnate cu Ucraina. Nu se pot, tratatele internaționale nu se pot anula așa dintr-un condei. A trecut acea vreme a stalinismului, când putea să semneze sau să scrie orice, să facă altceva. E adevărat că și Ucraina atunci era parte a acelui stalinism, de care sperăm că s-a dezbarat. Dar, mă rog, iacătă că acum demonstrează că nu. Eu aș vrea să vă dau, să-mi permit, vă rog, să citesc poziția Asociației Culturale Pro-Basarabia și Bucovina, și este o scrisoare deschisă către Ambasada Ucrainei la București, pe care am să trimit mâine. Astăzi am conceput-o. Deci, în exclusivitate, dragi români de pretutindeni, veți fi martori a notei de protest pe care domnul președintele Asociației Culturale îi va da citire aici, în studioul 10 TV, dar
dar și de pozițiile oficialilor români le puteți găsi pe site-ul 10tv.md, dar și a partenerilor noștri ca și InfoPrut. Deci, scrisoarea deschisă către Ambasada Ucrainei la București. Opinia publică și societatea civilă românească sunt profund îngrijorate de soarta minorității românești din Ucraina ca urmare a intenției de suprimare a învățământului în limba română. Dorim să amintim statului ucrainean că un astfel de gest nu și-a permis nici împărații de la Viena și nici cei mai aprici conducători ai Uniunii Sovietice de acord bună și frărată cu o cu totul altă față, întorcându-se spre o epocă de care părea că s-a dezis. Nu așa se construiesc și se consolidă civile din Ucraina să stopeze acest act anacronic, nedemn, nedemocratic, neeuropean și neprietenesc. O semnează Consiliul Național al Asociației Culturale Pro Basarabia și Bucovina și dată spre publicare astăzi, 7 septembrie 2017. Sperăm că această notă va ajunge acolo unde trebuie. Domnule Clenciu, totuși suntem un popor care s-a cam obișnuit cu proteste din partea organizațiilor non-guvernamentale și, din păcate, autoritățile atât române cât și cele din statele vecine au devenit imune la astfel de... Păi, știi, începusem să spun că zâmble sau politica lor și câteodată uită de popor. Sper că același lucru s-a întâmplat și în Ucraina acum și că această intenție și lege a fost o eroare. Într-adevăr, societatea românească ar trebui să fie un pic mai vehementă cu acei responsabili de bunăstarea de starea națiunii române, oriunde ar fi ea. Este o comunitate foarte mare, dincolo de autoritățile de aici din București. Ce pot face cei din societatea civilă pentru a da dovadă de solidaritatea cu cei din Ucraina, nu doar declarativ? Păi, din punct de vedere legal, o imixtiune ar fi imposibilă, dar protestele construit pe timpul Austriei, câte s-au construit pe timpul României, unde sunt? Cineva și le-a însușit, e rușinos. Sigur, sper ca rațiunea să-și urmeze cursul și că factorii decidenți prin hotărârea premierului, președintelui Ucrainei, să stopeze această lege și să lase lucrurile să curgă pe un făgaș normal, fără a se teme de minorități, minoritățile sunt sigur că toate doresc un drum cât mai repede spre Europa, spre valorile. Respectători vorbitori de limba română și de pe teritoriul Ucrainei, am să vă rog să adresați în calitate de președinte a Asociației Culturale Pro Basarabia și Bucovina un mesaj către ei de aici, din București. Să le promit ce? Cam greu, ucrainean. Altfel, cred că Ucraina va fi năpădită de o serie de proteste din partea tuturor statelor cu care se învecinează. Nu este bine și nu e constructiv și nu duce la liniște. Ucraina are nevoie de prieteni. Ucraina trebuie referent de limbă. Poate ar trebui să privească mai mult la România în sensul acesta. Iată, România este un exemplu pentru unor activități culturale strict naționalitate. Eu sper ca autoritățile și de aici, de acolo, să fie auzit mesajul dumneavoastră și mesajul transmis cu disperare de către jumătate de milion de români de acolo. Și noi să ne bucurăm de acest duș cu apă rece pe care l-a făcut guvernul ucrainean și parlamentul ucrainean nouă celor de aici, de acasă, care se pot bucura de a vorbi în limba română. Păi dacă sânge, nu putem renunța la ei, cu atât mai mult cu cât au aceleași drepturi în cadrul statului Ucraina. Te mulțumim pentru prezență și eu vă mulțumesc și vă doresc mult succes în activitatea ulterioară, chiar și în acest subiect, știind că aveți o activitate multilaterală. Sperăm să ajungă la un consens și un numitor comun față de românii de acolo, față de care statul român nu trebuie să dea dovadă de dubii sau de gândire de două ori, cu o activitate tranșantă din punctul meu de vedere. Da, ar fi de dorit o rezolvare diplomatică, amiabilă, decât confruntări și note de protest și contramăsuri.
Doamnelor, domnilor, dragi români de pretutindeni, în acest mesaj de solidaritate a românilor din România, eu sunt Alexandru Rotaru și transmit legătura colegii mele din Chișinău, Alina Panico, care vă așteaptă cu știrile orei 20, iar noi ne vom întâlni mâine seară cu sinteza săptămânii, invitată permanent al cărei este Marius Lulea. La revedere, rămâneți cu ochii pe 10 TV. Acordului de liber schimb între Moldova și Comunitatea Europeană, noi am obținut posibilitatea de a face export nelimitat în Uniunea Europeană. Compania Zernov a reușit să crească exportul la producția sa în Comunitatea Europeană de 10 ori. Datorită tehnologiilor moderne, cumpărătorii noștri din Europa știu că fabricat în Moldova este analogic cuvântului fabricat în Uniunea Europeană. Compania Zernov produce zilnic 10.000 de decalitri de alcool alimentar. La întreprindere activează în total circa 250 de persoane. În Moldova este tradiție de producere alcoolului și băutură spirtoasă. Partea inovativă care este pentru întreprinderea noastră este tehnologia și utilajul european. Aceasta e mama mea. Acesta e doctorul care a spus că există speranță. Aceasta e bunica care a spus că e rușine dacă află lumea. Aceasta e vecina care n-a auzit și n-a văzut nimic. Acesta e polițistul care a scris o hârtie. Acesta e locul unde venea mama să doarmă, ca să nu găsească tata. Acesta-i nașul, care a spus că mama trebuie să rapte. Acesta-i locul în care mama a căzut, ursulică. Acestea-s florile pentru mama mea, care a răbdat de dragul meu. Aceasta e mama mea. Copilul tău suferă la fel de mult ca și tine. Nu răbda violența în familie. Noi știm prin ce treci și te putem ajuta. Sună la telefonul de încredere la stradă. Pigment Elvețien Profesionali. Colorare computerizată în mii de culori și consultanță adecvată. Vizitați-ne la magazinul Ideal Casa din Chișinău, strada Ion Creangă 82 bar. Timpul a lansat volumul 2, Istoria Basarabiei de Alexandru Boldur, inclusă de Biblioteca Națională în top 10 cele mai bune cărți ale secolului 20. Ambele volume, dar și Ștefan cel Mare de același autor, sunt disponibile în toate chioșcurile Moldpresa sau în majoritatea librăriilor din țară cu doar 60 de lei. Abonează-te la Timpul și pentru restul anului 2016, pentru a fi la fel de bine informat. După ce a ofensat într-o conferință de presă vânzătoarele de la piață. Ministerul Afacerilor Externe de la București transmite că a luat înmectați de uraganul Irma, care a lovit coasta de sud-est a Americii. Mai multe detalii vă spun în jurnal. De membrii Consiliului pentru prevenirea și eliminarea discriminării și asigurarea egalității, după ce au ofensat într-o conferință de presă vânzătoarele de la piață. De a fi acționat și în judecată, actualul cadru legislativ din Republica Moldova interzice discriminarea. Din anul 2013 este în vigoare legea cu privire la asigurarea egalității, act legislativ care are drept scop prevenirea și combaterea discriminării, precum și asigurarea egalității tuturor persoanelor aflate pe teritoriul Republicii Moldova, în sferele politică, economică, socială, culturală și alte sfere ale vieții, fără deosebire de rasă, culoare, naționalitate, origine etnică, limbă,
limbă, religie, sex, vârstă, dizabilitate, apartenență politică sau orice alt criteriu similar. De asemenea, avem o lege care asigură egalitate dintre femei și bărbați. Potrivit acesteia, în Republica Moldova, femeile și bărbații beneficiază de drepturi și libertăți egale, fiindu-le garantate și șanse egale pentru exercitarea lor. Dacă va fi declarat vinovat, Dodon riscă o amendă sau ani buni de închisoare. Dodon continuă războiul, de data aceasta împotriva Parlamentului. Șeful statului a întors în legislativ pachetul de legi privind găgăuzia. Potrivit lui Dodon, acestea nu corespund propunerilor elaborate de grupul de lucru al Parlamentului, adunării populare din Găgăuzia și reprezentanții societății civile. Proiectele de lege privind împuternicirile acordate Găgăuziei au fost votate de deputați la ultima ședință din sesiunea pre. Decizia de a nu promulga în urma unor discuții cu bașcanul Irina Vlah. În urma examinării documentelor prezentate am ajuns la concluzia că acestea nu corespund propunerilor elaborate de grupul de lucru al Parlamentului, adunării populare a Găgăuziei și reprezentanților societății civile. După discuția cu bașcanul Irina Vlah și alți reprezentanți ai administrației Găgăuziei, dar și în baza concluziilor făcute în urma întrevederii extinse cu reprezentanții adunării populare a Găgăuziei din 25 iulie, am decis să returnez Parlamentului proiectele de lege menționate, a declarat Igor Dodon. Cele două proiecte îi acordă regiunii Găgăuze un statut special și o autonomie mai largă. Astfel, satele, comunele, orașele și municipiile din Republica Moldova sunt autorități de nivelul 1. Raioanele și municipiile Chișinău și Bălți de nivel 1. Exercițiile multinaționale care au început astăzi în Ucraina, la centrul de instruire de la Iavoriv, în pofida opoziției președintelui Igor Dodon. Efectivul este format din militare batalionului 22 de menținere a păcii și ai brigăzii 1 Moldova. Potrivit comandantului contingentului Republicii Moldova, locotenent colonelul Alexandru Marcuța, scopul aplicațiilor este consolidarea capacităților de apărare ale Armatei Naționale și instruirea militarilor în vederea participării în cadrul misiunilor de menținere a păcii. La Rapid Trident în 2017 participă aproximativ 2500 de militari din 14 țări: Bulgaria, Canada, Estonia, Italia, Georgia, Marea Britanie, Norvegia, Polonia, Republica Moldova, România, Turcia, Ucraina și Statele Unite. Hotărârea guvernului privind aprobarea participării militarilor la aplicații a intrat în vigoare în aceeași zi după ce a fost publicată o ediție specială a Monitorului Oficial al Republicii Moldova. Aventura cu plecarea militarilor Republicii Moldova la exercițiile din Ucraina pare să nu mai aibă sfârșit. După ce Dodon a suspendat hotărârea guvernului privind participarea ostașilor la stagiul de pregătire din țara vecină, iar Ministerul Apărării a anunțat că militarii se vor deplasa în Ucraina, șeful statului a semnat un decret prin care a dispus suspendarea hotărârii guvernului, publicată deja în Monitorul Oficial. Dodon însă nu cunoaște că, potrivit Curții Constituționale, președintele poate suspenda actele guvernului doar dacă sesizează concomitent și Curtea Constituțională. Dodon nu a sesizat Curtea concomitent cu decretul de suspendare a hotărârii guvernului. Armatei Naționale, format de 57 de militari, va participa la stagiul de instruire Rapid Trident 2017, desfășurat la Iavoriv, Ucraina. Ministerul Afacerilor Externe de la București transmite că a luat notă cu îngrijorare de nouă Ucraina. Ministerul Afacerilor Externe de la București speră ca drepturile persoanelor ce aparțin minorității române din Ucraina să fie rezolvate. ZCTV a luat legătura cu Aurica Boljescu, secretarul responsabil al Uniunii Interregionale Comunitatea Românească din Ucraina. Aceasta ne-a comunicat care este reacția românilor de la Cernăuți cu privire la noua lege. În acest context, Uniunea Interregională Comunitatea Românească a transmis împreună cu alte asociații o scrisoare președintelui Ucrainei, Petro Poroșenko, în care au atenționat că articolul 7 contravine articolului 22, ceea ce presupune că norma legislativă nu poate să îngusteze volumul de drepturi existente pentru minoritățile etnice. Ieri am trimis către asociațiile noastre, am inițiat noi și ne-au susținut și am trimis către președintele Ucrainei o scrisoare pentru existat atâtea veacuri și acum să vină cu așa asimilări peste neamul nostru.
Nu ne putem permite să stăm degeaba. Den Andreea Păstârnac va avea o întrevedere cu ambasadorul Ucrainei în România în perioada imediat următoare. Cu acest prilej vor fi prezentate diplomatului ucrainean punctul de vedere și 30 de zile în penitenciarul numărul 13. Polițiștii sunt în atenția procurorilor pentru că au tolerat ca acesta să fie bătut. Unul dintre cei doi deținuți afirmă că Andrei Brăguța a fost bătut de polițiști. De unde își întreba? Dacă e un bolnav și-l ținem în camera. Cu adevărat l-ați lovit, ce ați făcut? Nu, noi legam de bun să-l ținem. Boris Bologan, unul dintre cei patru deținuți bănuiți că l-ar fi bătut crunt pe Andrei Brăguța, tânărul cu maladie psihică, ce a decedat pe 26 august curent în închisoare, neagă faptul că l-a maltratat pe tânăr. Boris Bologan a declarat în timp ce era dus la judecătorie că Brăguța ar fi fost bătut de polițiști și a dus ulterior în celula lor. L-a bătut, l-a faramas, l-a zvârit la lui în cameră. Știți, băieți, știu de asta, știți că am gura mare să-l scoate de acolo, nici mai de era bolnav acolo. Și cine e responsabil a fost? Care polițist? Tot poliția care era în smenă aceea de noapte l-a vrut la noi în cameră și ne smătea la asta că ei... Voi l-ați bătut? Noi ne-am aparat. Dar ce făcea el? Noi ne-am aparat, dar pe dânsul l-a vrut în cameră și se uitau, poliția se uitau după ușă și se trece în urmă. Polițiștii vă dau ceva, că bătea sau că este... Nu, ei au zis să stupăm camera, dar noi am înțeles că despre de unul s-ar spune. L-ați bătut pe Andrei? Nu. Dar ce s-a întâmplat? Noi ne-am aparat. Deținutul învinuit a mai declarat că poliția face presiune asupra sa ca să-și asume vinovăția. Îi amenință familia și l-au avertizat că va avea probleme după ce va fi transferat în penitenciarul numărul 13. Asta poliția, doamne, vine și facești ca să avem un gros la familie și la copii și la trei. Sunt presiune. Dar cine a spus că a amenințat? Iată poliția. Avocatul lui Boris Bologan, Silviu Burlacu, a declarat că nu este de acord cu decizia judecătoriei și va ataca decizia la curtea de apel. Acesta susține că clientul său spune că nu a aplicat forța și că atât el cât și alți colegi de celulă s-au apărat de Andrei, că i-ar fi atacat pe el și colegii săi. Totodată, avocatul susține că acesta credea că Andrei era într-o stare de ebrietate narcotică. Noi nu suntem de acord cu această poziție. Pentru că atât clientul meu colaborează cu organul de urmărire penală, asta nu înseamnă că el recunoaște vina. El colaborează în vederea stabilirii adevărului pe acest caz. A expus în procesul său de audiere foarte multe detalii cum au avut loc aceste circunstanțe neplăcute. Necătând la acest fapt, organul de urmărire penală, cât și instanța judecată, au decis că el să fie reținut. Dar clientul dumneavoastră l-a bătut sau nu pe Brăguța? Clientul meu nu a aplicat forța fizică față de Brăguța Andrei din cuvintele acestuia. Și atunci când l-a legat? El nu a participat la careva acțiuni de violență în privința lui Brăguța Andrei. Mai mult ca atât că Brăguța Andrei sunt seteni, adică ei se cunosc, care a fost necesitatea de a aplica careva violență fizică față de o persoană care o cunoaște. Procurorul și-a argumentat decizia de a cere arest în izolator prin faptul că aceștia s-ar putea eschiva de la urmărirea penală sau că ar putea influența martorii. Violența nu a fost aplicată în mijloc ce de către poliție. La spitalul penitenciar Pruncul, acesta a fost reținut după ce s-ar fi luat la harță cu niște polițiști de patrulare. Ulterior, 5 persoane au fost reținute de procurori în acest dosar. Printre aceștia sunt 3 polițiști și 2 persoane care se aflau în arest preventiv. România a ocupat definitiv locul Rusiei în exporturile Republicii Moldova, iar Republica Moldova exportă de 2 ori mai mult peste Prut decât la Moscova. Expertul economic Vyacheslav Ioniță de la IDIS Viitorul a comunicat pentru 10 TV cifre și informații oficiale, potrivit cărora România a ocupat primul loc în topul exportatorilor Republicii Moldova, depășind detașat Rusia, aflată pe poziția secundă în același clasament. Deci începând cu 2015, 2016 și în acest an, România, după 20 ceva de ani de zi... Rusia produse în valoare de 691 de milioane de dolari, în ultimul an au plecat în România mărfuri autohtone în valoare de 549 de milioane de dolari. Deci, uitați-vă de rezultat, România în prezent și-a crescut vânzările, noi exportăm în România comparativ cu anul 2006. An mărfuri cu aproximativ 14% mai mult decât în perioada similară a anului trecut. Eu sper foarte mult că după mai multe războaie economice, până la urmă Federația Rusă
Va găsi o modalitate de convințuire cu lumea civilizată, unde acum mai trebuie și pe noi Republica Moldova. Eu cred că această piață nu trebuie ignorată. Este o piață ușoară, dar periculoasă. Ușoară în sensul că noi avem tradiție, avem... Spania a înregistrat un deficit de fructe din cauza intemperiilor naturale. Uniunea Europeană se așteaptă la o recoltă globală de circa 9300 pan Moldova. Cele mai mari pierderi se atestă la capitolul mere și pere. Specialiștii estimau că producătorii autohtoni vor avea între 20 și 30% pierderi datorate înghețurilor. Acestea însă au fost compensate calitativ de fructe mai mari. La moment, în regiunea de nord a Republicii Moldova, agricultorii au început colectarea de soiuri timpurii. În acest an, recolta de mere din stat se estimează a fi de 430.000 de tone. Noi creșteri salariale în România, salariul brut și cel mediu net anual a crescut peste prut. În luna ianuarie, salariul mediu net a fost de 2.300 de roni, echivalentul la 10.300 de lei moldovenești, iar în luna iulie acesta a crescut cu încă 100 de roni. În acest context, în România, salariul mediu net este de 3.329 de roni, adică de 11.000 de lei moldovenești. Cele mai mari salarii s-au înregistrat în domeniul tehnologiei informației, acestea fiind de 6.000 de roni, echivalentul la 27.000 de lei, iar cele mai mici salarii în domeniul Horeca, 1.418 roni, echivalentul la 6.400 de lei. Totodată, în sectorul bugetar s-au înregistrat creșterea ale câștigului salarial mediu net față de luna precedentă, în administrația publică, în sănătate și asistență socială. În decembrie 2016, câștigul salarial mediu net a ajuns la 521 de euro, nivel record istoric după un avans de 11,4% față de decembrie 2015. Pe de altă parte, salariul minim în Republica Moldova este de 93 de euro, pe când în România este de 278 de euro. În 2016, salariul minim pe economie în statul român a crescut la 1.250 de roni, echivalentul la 6.000 de lei, iar în 2017 continuă să crească. Au scăzut și prețurile cu 2%. În tot acest timp, Republica Moldova a reușit să stabilească anul trecut un salariu minim de circa doar 2.400 de lei și prețuri europene duble. În acest context, fraților români nu le rămâne decât să se bucure de veniturile pe care le au și să-și permită să cheltuie pe măsură, iar basarabenilor de peste prut să-și plângă de milă și să caute diverse metode de întreținere, chiar și să plece peste hotare. Economia României crește ca în povești, într-o jumătate de an, cât alții în 10. Nu e ironie și nu e o glumă, statul român a înregistrat cea mai înaltă creștere economică din Uniunea Europeană. Atâta timp cât fraților români le crește economia, celor de peste prut nu rămâne decât să-și dorească unirea pentru a beneficia de avantajele economice. La mai bine de 26 de ani de la câștigarea independenței față de Uniunea Sovietică, Republica Moldova a rămas aproape la același nivel, la care a fost adusă de către ruși în perioada sovietică. Luxemburg. Depinde în ce domeniu de funcționat. Poți să găsești un loc cu salariu decent, dar din păcate majoritatea locurilor nu propun un salariu care ar permite un nivel de viață decent oamenilor. Salariul din Republica Moldova depinde de categoria de oameni care o primesc. Din păcate, o categoria cea mai jos de mediu, salariile sunt relativ mici. Probabil nu sunt satisfăcătoare pentru oameni ca să-și poată asigura un trai decent. Nu prea sunt ajustate la necesitățile cetățenilor. Sunt mici. Extraordinar de joasă. Cum poate să trăiască lumea cu așa salarii, cu așa prețuri? În ziua de azi, Parlamentul sau ar trebui să mai gândească și la lumea asta, nu care cu buznările mari. Desigur că sunt mizere, dar trebuie de făcut ceva, pentru că asta altfel nu mai poate conta. Încă dacă mai are cineva un salariu de vreo 7.000 de lei, încă cumva 5 acolo, se poate cumva de mai supraviețuit. Dar sunt persoane care au salarii de 3.000 de lei. O să vă imaginați cum în ziua de azi să treci cu un salariu de 3.000 de lei. Este imposibil, simplu este imposibil. Așa că sunt la zero. Eu nici nu am cuvinte să le spun cum pot ei să ne dea așa salarii, mizere. Asta e.
Sunt prea mici salariile din Republica Moldova în comparație cu lucrul care se face. Sunt mizerie, chiar aș spune. Cred că e un cuvânt suficient pentru care de explicat. În acest context, locuitorii Republicii Moldova consideră că unica soluție ca forța aptă de muncă să nu părăsească plaiul natal este majorarea salariului pentru a le satisface nevoile zilnice. O întrebare relativă, fiindcă în funcție de necesitățile oamenilor, dar necesitățile primare, ca să zic așa, cred că ar trebui să fie în jur de 10.000. Salariul mediu de cât cred că ar trebui să fie 8.000-10.000, ceea ce ar permite. Deci, nu știu, mai puțin de 10.000, chiar nu-mi închipui cum trăiesc pensionarii. Eu socot că în jurul de la 8 la 10.000 de lei pe lună ar fi un salariu mediu cât de cât. Peste 70% din veniturile românilor se duc pe consum, pe cumpărat produse alimentare și nealimentare. Pe de altă parte, basarabenii și-ar dori ca banii rămași să fie folosiți mai mult pentru odihna, care de obicei nu și-o pot permite, dar și pentru studii și asistență medicală mai bună. Pentru odihnă, pentru că eu știu mulți oameni nu pot să-și permită nici măcar să se odihnească vara. Pentru produse alimentare de calitate, cred, pentru studii, poate, pentru dezvoltare personală, pentru un sistem medical mai bun. Sunt cheltuielile de zi de zi, după care probabil mai pui ceva deoparte pentru vacanță. Nu m-am gândit, probabil aș putea să-i cheltui pentru investiții. I-aș folosi în scop de investiții ca să pot asigura un viitor cât mai bun. În prezent, autoritățile din Republica Moldova speră la obținerea fondurilor europene. În acest sens, primarii din stânga Prutului caută să se înfrățească cu localități din România, în special din județele Moldovei, pentru a-și putea convinge cetățenii că acasă pot avea un trai decent. Noi scenarii pentru Șefciuc și Ștanski, după ce Partidul Liberal a menționat că vor exista principii diferite la crearea circumscripțiilor uninominale, în special al celor pentru regiunea transnistreană și din afara statului, cazului Șefciuc și Ștanski rămâne a fi un subiect separat. Aceștia vor candida în circumscripția Transnistria. Nu vor fi pe listele PD-ului, dar vor fi oamenii lor. În cadrul emisiunii Sfatul Țării, vicepreședintele Partidului Liberal, Valeriu Munteanu, a accentuat faptul că Partidul Democrat cu siguranță cunoaște cum se organizează viitoarele alegeri, iar ca exemplu a fost adusă victoria lui Șefciuc în anterioarele alegeri, unde a fost ales în calitate de președinte a regiunii transnistrene. Candidat al PD-ului? Cu siguranță nu va fi a PD-ului, pentru că ei știu cum să facă alegeri. Am văzut alegerile din Găgăuzia, care le-au câștigat, au nevoie să fie de la un partiduț din asta de lor, că mai au vreo 10 partide care se pescă, îl vă pune de acolo, dacă nu va fi independent. Da, cu siguranță va candida. Eu cred că da, și dumnealui și consoarta. Mai ales în contextul faptului în care ei astăzi sunt pe teritoriul Republicii Moldova? Cu siguranță. Cu siguranță, eu sunt absolut sigur, pentru că jocul este simplu. Partidul Liberal a mai pierdut un deputat, milionarul Iurie Dârda, care a anunțat ieri că părăsește fracțiunea Partidului Liberal și va activa în Parlament în calitate de deputat neafiliat. Dârda, care era considerat unul dintre deputații Artur Gutium și Vladimir Cernat. Iurie Dârda, care își va continua mandatul în calitate de deputat independent, este unul dintre cei mai prosperi aleși ai poporului. Deputat independent în valoare de 11 milioane de lei, de la compania Dacin Cons, una dintre cele mai mari și cunoscute companii de construcții din Republica Moldova, gestionată de familia sa. A dat bir cu fugiții după ce a ajuns în vizorul CNA, în timp ce angajații pro-imobil sunt interogați la Chișinău de către procurori, directorul companiei Vlad Musteață s-a lansat în afaceri imobiliare la București, potrivit agențiilor imobiliari și mai multe domicilii. Este vorba despre o cauză penală de evaziune fiscală care se afla în gestionarea procuraturii pentru combaterea criminalității organizate și cauze speciale. Procurorul adjunct Vitalie Busuioc a declarat că sunt vizate persoane care gestionează firma, dar și agenții imobiliari care încheie tranzacții în proporții deosebit de mari.
salarii oficiale de 2000 de lei, dar în realitate, la angajare, directorul companiei le promitea persoanelor salarii de câteva sute și chiar mii de euro. În realitate, aceștia primeau oficial câte 2000 de lei, din care se plăteau impozite, iar restul banilor fiind achitați prin intermediul cardurilor, conturile cărora se aflau în Letonia. Astfel, timp de un an, 180 de cetățeni au primit în afară de salariul oficial peste 4 milioane de euro, care, potrivit investigațiilor, provin de la o firmă înregistrată în offshore. Ca rezultat al acțiunilor de urmărire penală la proprietarul celor trei firme, au fost ridicați aproximativ 150.000 de euro, proveniența cărora nu a putut fi justificată. Serghei Surucianu, care a gestionat prin interpuși companiile Aviaport, Telecom Service și TPS Consult, a fost reținut pentru 72 de ore și este cercetat pentru spălare de bani. Masteranzii Universității Tehnice din Republica Moldova pot obține două diplome, una de la UTM și alta de la Politehnica București sau de la Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Acest lucru este posibil începând din acest an, grație unui acord semnat între Universitatea Tehnică din Chișinău și cele două instituții de învățământ superior din România, ce să studieze la una dintre cele două universități partenere din România. Acest program îi va ajuta pe tineri să rămână în Republica Moldova, dar și să reducă costurile școlarizării. Studenții care vor să participe la acest program de master vor obține o diplomă recunoscută pe piața europeană. Acordul între Universitatea Tehnică din Republica Energie și Mediu, Electroenergetică, Calitatea și Securitatea Produselor Alimentare și Administrarea Afacerii. Unire prin cultură, festivalurile de la București ar putea fi extinse la Chișinău și invers. La această înțelegere au ajuns ambasadorul României în Republica Moldova, Daniel Ionuiță, și ministra Educației, Culturii și Cercetării, Monica Babuc. Este vorba în special de evenimente culturale de anvergură, cum ar fi Festivalul Internațional de Operă și Balet Maria Bieșu, Festivalul Internațional de Muzică Mărțișor la București și Festivalul George Enescu la Chișinău. În acest context, Ionuiță a apreciat intenția autorităților din Republica Moldova de a apela la expertiza instituțiilor de profil din România în vederea înființării unui muzeu al populației evreiești din Republica Moldova. Demnitarul român a menționat în context interesul sporit al publicului pentru evenimente precum Salonul de Carte Bookfest și Reuniunea Teatrelor Naționale. Totodată, cei doi oficiali au făcut un schimb de opinii privind funcționarea sistemelor de învățământ superior din România și Republica Moldova, referindu-se la implementarea proiectelor de studiere a limbii române de către etniile prezente pe teritoriul Republicii Moldova. Va fi unul de excepție. România a exportat anul trecut în țările intra- și extracomunitare circa 13.000 de tone de vin și a adus încasări în valoare de 21 de milioane de euro. În acest an se așteaptă o producție de circa 4 milioane de hectolitri. Spre deosebire de anul precedent, înghețul de la sfârșitul lunii aprilie și grindina nu au afectat adunarea generală a Organizației Națiunilor Unite de la New York. Prezența șefului statului de la Cotroceni în Statele Unite ale Americii în perioada 18-23 septembrie. Președintele României va participa la adunarea generală ONU, care se va desfășura la New York. Este vorba despre sesiunea cu numărul 72. Sunt evident o serie de acțiuni și de întâlniri importante care se află în agenda președintelui cu ocazia acestei deplasări. Tiraspolul a refuzat propunerea autorităților de la Chișinău cu privire la înregistrarea automobilelor transnistrene în subdiviziunile teritoriale ale organelor competente ale Republicii Moldova în regim redus. Locuitorii din stânga Nistrului și din Dighina vor beneficia de o procedură redusă de înmatriculare, cu aplicarea unor scutiri la plata impozitelor. Partea transnistreană nu a acceptat propunerea și a insistat ca înregistrarea automobilelor să fie efectuată în baza pașapoartelor străine recunoscute de Republica Moldova, iar certificatele de înmatriculare să fie eliberate de către anumite structuri din regiune. Consultările pe acest subiect vor continua și la ședința următoare.
Mărfuri în valoare de 1 milion de lei procurate de la piața kilometrul 7 din orașul Odessa au fost confiscate la frontiera din regiunea transnistreană. Doi contrabandiști au fost reținuți după ce au vrut să ocolească posturile vamale interne de control. Reținerea a avut loc în după amiaza zilei de ieri într-un depozit închiriat de suspecți, unde au fost depistate haine și încălțăminte în proporții deosebite de mari. Ulterior, vinovații repartizau aceste bunuri proprietarilor mai multor agenții din Chișinău. Infracțiunea a fost documentată aproape o lună, timp în care au fost găsite suficiente dovezi pentru arestarea lor. În acest sens a inițiat un dosar penal în care bărbații riscă de până la 10 ani de închisoare. Noi aplicații militare se desfășoară în următoarele 4 zile din nou în regiunea transnistreană. Unitatea specială așa numitului Minister de Interne de la Tiraspol participă la un program de aplicații militare. Scopul programului este sporirea pregătirii de luptă. Miercuri 7 septembrie, unitatea Dnestra a participat la activități de pregătire specială tactică. Potrivit luptătorilor detașamentului, efectuarea unor astfel de exerciții face posibilă evaluarea gradului de pregătire a grupărilor de asalt și a grupurilor de acoperire pentru a acționa în situații similare cu cele reale. Trei cetățeni români au fost afectați de uraganul Ira. O bilanț provizoriu indică cel puțin 8 morți și 21 de răniți pe insula franco-olandeză. Toată lumea se așteaptă la mai multe victime în condițiile în care mijloacele de comunicare în zonă sunt întrerupte de azi noapte. Un pod aerian între St. Martin și insula vecină Guadeloupe va permite trimiterea tuturor celor necesare și transportarea pe... Petro Poroșenko are temeri că Rusia ar putea invada Ucraina. Îngrijorările vin în contextul mobilizării a 100.000 de militari de către Rusia în cadrul exercițiului militar ruso-belarus Zapad, care va avea loc în această lună, ceea ce ar putea fi un pretext pentru atacarea Ucrainei. Poroșenko speră ca Ucraina să finalizeze negocierile cu aliații occidentali pentru a primi armament militar defensiv. Recent, mai multe state membre NATO și-au exprimat temerile față de acest exercițiu militar, argumentând că Rusia ar putea folosi echipa utilizate în manevrele ruso-belaruse pentru o viitoare invazie militară. În contextul în care experții estimează că la exerciții ar putea participa 100.000 de militari, Alianța Nord-Atlantică a cerut Moscovei mai multă transparență. Rusia și Belarusul organizează exercițiul militar Zapad 2017 în perioada 14-20 septembrie, în apropierea frontierelor unor state NATO, precum Estonia, Letonia, Lituania și Polonia. Moscova a dat asigurări că exercițiile au caracter defensiv, urmând să participe doar 13.000 de militari. Pentru mii de reclame care promovau mesaje politice și sociale denaturate, timp de 2 ani până în luna mai curent, 3.000 de reclame și 470 de conturi și pagini neautentice au popularizat opinii false pe diverse subiecte precum imigrația, rasa și drepturile gay. Alți 50.000 de dolari au fost cheltuiți pentru 2.200 de reclame potențial legate de politică de către ruși. Legea electorală din Statele Unite ale Americii le interzice cetățenilor străini și entităților de peste hotare să cheltuiască bani pentru a susține în mod special alegerile sau înfrângerea unui candidat. Facebook a precizat că în prezent cooperează cu autoritățile federale americane în ancheta privind operațiunile de influențare a alegerilor prezidențiale din 2016. Toate țările membre NATO trebuie să se conformeze sancțiunilor împotriva Coreei de Nord, anunță secretarul general al Organizației Tratatului Atlanticului de Nord, Jens Stoltenberg. Mesajul este transmis în contextul în care comunitatea internațională încearcă să-și amplifice presiunea asupra regimului nord-corean, care a efectuat recent cel mai puternic test nuclear al său. Întrebat dacă este îngrijorat de posibilitatea ca Rusia să se opună intensificării sancțiunilor Pyongyangului în cadrul Consiliului de Securitate al ONU, Stoltenberg a declarat că s-a convenit deja asupra unor sancțiuni în cadrul ONU și este extrem de important ca aceste sancțiuni să fie pe deplin implementate. Statele Unite ale Americii și-au prezentat la ONU proiectul pentru noi sancțiuni împotriva Coreei de Nord, care are în vedere un embargo asupra petrolului. Americanii doresc de asemenea înghețarea bunurilor lui Kim Jong-un și suspendarea finanțării emigranților nord-coreeni în lume, care reprezintă o sursă importantă de venituri pentru regim.
Încă un pas spre secesiune, Catalonia a decis organizarea referendumului pentru independența față de Spania. Ignorând protestele Madridului, legislativul catalan a votat legea prin care convoacă referendumul pentru independența regiunii. Pe 1 octombrie curent, oamenii vor fi chemați la vot pentru a spune dacă sunt de acord ca regiunea să devină țară independentă. Dezbaterile pentru adoptarea legii au durat 11 ore, iar 50 de parlamentari ai opoziției au părăsit sala în semn de protest. Madridul a anunțat că va declara nulă decizia legislativului de la Barcelona. Ei în mod imediat, dacă alegătorii optează pentru a scoate provincia prosperă din Spania. Catalanii ar putea să fie chemați la urne pe 1 octombrie, dar guvernanții spanioli au amenințat că vor exista consecințe legale pentru cei care se implică în organizarea referendumului din Catalonia. Proiectul legislativ vizează retragerea provinciei din sistemul legal al Spaniei, într-o încercare de a eluda toate provocările legale și practice ale organizării unui referendum, independent de dorința guvernanților de la Madrid. Ei au cerut în repetate rânduri o autonomie mai largă pentru provincia din nord-estul Spaniei. Ani la rând, politicienii separatiști au încercat să obțină aprobare din partea executivului. Cletă, călătoria se va desfășura prin 6 țări: România, Bulgaria, Turcia, Georgia, Rusia și Ucraina. Startul expediției a fost dat sâmbătă, când cei doi au pornit către granița cu Bulgaria. Pentru Vale Catargiu, care are și afacere în domeniu, mersul pe bicicletă a devenit de peste 10 ani un stil de viață. Dragoș Hrițuleac a studiat în Anglia și a pedalat în 2013 de la Converti până în Botoșani, adică 3200 de kilometri în 26 de zile. FIFA a decis rejucarea meciului câștigat de Africa de Sud în fața Senegalului în cadrul preliminarilor Cupei Mondiale din 2018. Arbitrul Joseph Lamte a fost suspendat pe viață pentru că a dezavantajat echipa Senegalului în timpul jocului. Hotărârea finală a venit după ce Tribunalul pentru Arbitraj Sportiv a confirmat pedeapsa centralului Joseph Lamte din Ghana pentru acordarea unui penalti fără vreun motiv anume. Ghanezul Lamte a fost găsit vinovat pentru influență ilegală asupra rezultatului meciului desfășurat anul trecut. Noul meci se va rejuca în noiembrie curent pentru a oferi o șansă în plus Senegalului, care a pierdut atunci cu 1-2 în Africa de Sud. Informații financiare acum. Pentru joi 8 septembrie, Banca Națională a stabilit un curs oficial de 21 de lei și 25 de bani pentru un euro, în creștere cu 6 bani față de astăzi. Cotația dolarului american scade cu 3 bani și este de 17 lei și 73 de bani. Valoarea leului românesc este de 4 lei și 62 de bani. Cursul oficial al hrivnei ucrainene este de 68 de bani, iar cotația rublei rusești crește cu un ban și valorează 31 de bani. La final, datele meteo pentru vineri 8 septembrie. Vești bune de la meteorologi. Urmează o încălzire a vremii în perioada care va urma, astfel că până la sfârșitul săptămânii vom avea 34 de grade. Precipitații vor fi pe spații restrânse, în special în nord-vest și posibil la munte. În nord, la Bălți, se vor înregistra 24 de grade ziua, iar noaptea minimele vor coborî până la 13 grade. La Chișinău, mercurul din termometre va înregistra 28, maxime de 25 de grade în timpul zilei, iar noaptea minimele vor coborî la 14 grade. Soarele stă la datorie și în capitala țării. La București vor fi 30 de grade ziua, iar noaptea minimele vor coborî până la 15 grade. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile orei 20. Eu sunt Alina Panicor, rămâneți alături de 10 TV. Urmează emisiunea Sfatul Țării. Să aveți o seară cât mai frumoasă! Este o afacere de familie, avem 30 de hectare. Acordul de liber schimb este un plus foarte mare pentru toți vinificatorii din Moldova, pentru că importatorii nu au taxe adăugătoare de plătit. În Germania suntem mai mult prin online și în buticuri de vinuri. Eu mă mândresc ca tată că s-au întors copiii noștri acasă din Statele Unite Americii și au deschis afacere pe pământurile noastre din Moldova. Cine nu vrea copilul să adă lângă părinți acasă?
Vinurile noastre sunt foarte bogate în arome, în fructe de pădure. Să nu vă fie frică să vă întoarceți acasă, să începeți o afacere, pentru că cu produsele noastre este posibil de a ieși pe piața europeană. Asta ce-i? Dacă ce se vezi? Am auzit că-ți place aici. Nu, nu vreau. Hai, te rog, să ne întoarcem. Cum adică să ne întoarcem? Ai venit până aici ca să-mi spui că nu vrei? Nu! Hmm? Nu, te rog, nu! Oprește-te! Îți place? Da! Da. Îți plac bărbații adevărați, nu-i așa? Da? Puternici nu violează. Acceptă că nu înseamnă nu. Fii bărbat. Probabil că acum aș fi fost în altă parte, pe un alt drum. Ce înseamnă pentru voi drumul, drumul în viață? Când știi pe care drum este bine să mergi? Dacă ți erau părinții alături, ai fi ales drumul cunoștințelor? Sau poate cu ajutorul profesorilor tăi? Aici producem nuci și fructe uscate, cultivate în Moldova de către fermieri, întreprinderi mici, mijlocii și din livezele noastre proprii. Permite ca produsele noastre moldovenești să aibă acces liber pe toată piața europeană. Este o piață imensă, produsele noastre moldovenești nu sunt taxate. Tot la piața europeană. Este o piață deschisă, prietenoasă. Compania noastră produce și exportă circa 2000 de tone de mes. Asta ar constitui circa 200 de camioane. A înțeles că omul modern și civilizat își protejează copiii de fumul de tutun și nu le dă un exemplu urât. Moldova iese din fum. Aerul fără fum de tutun acum e lege. În urma acordului de liber schimb între Moldova și Comunitatea Europeană, noi am obținut posibilitatea de a face export nelimitat în Uniunea Europeană. Compania Zernov a reușit să crească exportul la producția sa în Comunitatea Europeană de 10 ori. Datorită tehnologiilor moderne, cumpărătorii noștri din Europa știu că fabricat în Moldova este analogic cuvântul fabricat în Uniunea Europeană. Compania Zernov produce zilnic 10.000 de decalitri de alcool alimentar. La întreprindere activează în total circa 250 de... Crezi că toate oglinzile sunt la fel? Vino la Moldeco să te convingi că detaliile schimbă totul. Cele mai bune rame sunt aici. Compania noastră este unul din lideri în industria conservelor. Producem sucuri, producem conserve din legume, de fructe. După semnarea acordului de liber schimb până la 25%, au fost eliminate bariere de export, au fost micșorate taxele vamale. În ultimii 5 ani noi am avut mai multe proiecte cu asistența Uniunii Europene. Am obținut suport în crearea unei cazangerii pe biomasă. Consumul de gaz în companie a scăzut cu 60%. Pe total, în Republica, din agricultură, avem mii de furnizori.
Stimați colegi, avem nevoie de upgrade. Da, și o lustră de cristal, cum se cade. Tu știi cât costă acum o lustră de cristal? Domn director, eu zic să desenăm pe perete două lepete. Propunerea a fost multe, dar inima domnului director cerea altceva. Eu știu cum! Haideți să interzicem fumatul, să respectăm și noi legea, dacă tot upgrade ați vrut. Pentru că în capul mesei stau nu lebede și perdele, dar oameni. Ei, fix ca la Paris. Domnul director a înțeles că un restaurant modern și civilizat este un restaurant fără fum. Moldova iese din fum. Aerul fără fum de tutun acum e lege. Știați că în România există și alți munți, nu doar munții Bucegi și munții Făgărașului? Munți precum Siriu, Cozia, Parâng, Retezat, Țarcu sunt munți plini de trasee de drumeție, de păduri frumoase și creste spectaculoase și abia așteaptă să fie descoperite. Sunt Ioan Stoienică și prin intermediul emisiunii Pe Poteci spre inima ta vreau să aduc munții mai aproape de voi și, de ce nu, să vă fac și pe voi să ajungeți mai aproape de munte. Haideți așadar să redescoperim mersul pe munte, mergând împreună pe Poteci spre inima ta. Vrei să lucrezi legal în Germania? Companie germană de renume european îți oferă această șansă. Obține acum un serviciu legal în industria cărnii, cu contract de muncă și salariu minim de 9 euro pe oră. Nu ai nevoie de bani de transport sau de cazare, iar dacă deții pașaport românesc, poți fi angajat imediat. Pentru mai multe detalii, contactați-ne la numărul de telefon 068-35-1114 sau la oficiul nostru din Chișinău, Bulevardul Traian, numărul 22. Lucrul legal în Germania e mai accesibil cu noi. Doamnelor, domnilor, sunt Anatol Urs, urmăriți Sfatul Țării, bună seara! Deși nu suntem încă la final de săptămână, plinătatea evenimentelor politice s-a lăsat simțită din plin. Un memoriu adresat guvernului care cere autorităților să fie vigilente în problematica raioanelor de est, nu știu cât de mult s-a reușit asta, ținând cont că al nostru Dodon interzice constant militarilor participa la exerciții de orice gen. Posibilitatea demonstrării neconstituționalității legii cu privire la schimbarea sistemului electoral și plecarea lui Iurie Dârda din rândurile fracțiunii parlamentare a Partidului Liberal sunt doar câteva subiecte care ne-au atras atenția. Iar astăzi am auzit o declarație îndrăzneață din partea președintelui Băsescu, care vrea să unească toate partidele uniuniste într-o singură entitate puternică. Primul pas în acest sens pare a fi făcut de Partidul Unității Naționale și Dreapta, iar despre perspectivele de viitor ale acestei inițiative discutăm astăzi cu președintele executiv al Partidului Unității Naționale, domnul Anatol Șalaru. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am regăsit! Domnul Șalaru, nu am greșit cu funcția, da? Sunteți la moment președintele executiv al Partidului Unității Naționale. Funcția de președinte este vacantă. Pentru domnul Băsescu? Pentru domnul Băsescu. Pentru domnul Băsescu. De la ultima noastră discuție, ce s-a mai schimbat în Partidul Unității Naționale? Cum merg lucrurile? Au loc conferințele de constituire a organizațiilor în toate raioanele în prezent și
În luna septembrie și octombrie vom organiza conferințe de constituire în majoritatea raioanelor, inclusiv conferința municipală de constituire a organizației municipale a Partidului Unității Naționale și de constituire a organizației de tineret și de alegerea președinților. Vorbeam înainte de emisiune, ne-ați dezvăluit un mic secret despre ce fac tinerii de la Partidul Unității Naționale în acest weekend, dacă ne puteți spune. Da, astăzi, în noaptea aceasta, tinerii vor, 50 de tineri aleși din partid, vor merge la invitația Partidului, organizației tineret a Partidului Mișcarea Populară din România, merg la Olimp, la Mare, în România, unde 3 zile vor avea un întâlniri cu polițieni din România, inclusiv cu Traian Băsescu, cu europarlamentari, discuții, seminare, vom discuta despre colaborarea între aceste două partide și de asemenea am și eu un discurs sâmbătă despre proiectul de țară al României. Urmează să mergeți și dumneavoastră. Da, mâine dimineață voi pleca spre Constanța. Domnul Băsescu spune că toate partidele unioniste ar trebui să se unească pentru 2018 și zvonuri sau nu, se zice că se discută inclusiv despre care va fi numele viitorului partid. Mai este sub semnul întrebării numele viitoarei formațiuni care să cuprindă toate entitățile politice unioniste de la Chișinău? Deci eu am vrut să vă spun că această informație este falsă. Nu s-a discutat despre schimbarea denumirii partidului, să fie PNL sau să fie PUN. Nu avem asemenea discuții cu PNL-ul în prezent și domnul Băsescu a făcut alegerea și a spus la toți. Alegerea lui este Partidul Unității Naționale. Este un partid cu management comun, un partid care este condus de politicieni din stânga și din dreapta Prutului, care au aceeași viziune și care au același scop final, unirea Republicii Moldova cu România. Este, mă rog, noi am avut discuții pe 20 august la București și au fost invitate mai multe partide. Bineînțeles că toți sunt cu ambiții foarte mari. Unii au zis că de ce Băsescu a venit la noi și nu s-a dus la alții. Și vreau să le spun încă o dată, folosind această ocazie, că Partidul Unității Naționale a apărut după ce am discutat cu președintele Traian Băsescu despre necesitatea creierii unui asemenea partid. Nu a apărut ca o ambiția mea pentru a mă răzbuna pe cineva sau pentru a mă relansa în politică. Este un proiect politic necesar, capabil să unească nu anumiți politicieni care se declară unioniști, dar electoratul unionist. Pentru că noi avem partide foarte multe, dar noi nu avem oameni politici serioși. Și Traian Băsescu este persoana potrivită pentru a uni electoratul unionist. Este o personalitate care cunoaște foarte bine situația, nu numai în Moldova și în România, ci și la nivel european, la nivel mondial. Este o persoană capabilă să unească. Să vedem cât de mult se va reuși. A supărat Traian Băsescu pe cineva dintre liderii politici, dintre actorii politici de la Chișinău prin alegerea pe care a făcut-o atunci când a venit la PUN? Pentru că avea o relație cel puțin caldă cu Maia Sandu. Făceau poze împreună, de declarații, de susținere. Acum, care mai sunt relațiile dumnealui cu alți lideri decât Partidul Unității Naționale? Președintele Băsescu a menținut întotdeauna relații bune cu oamenii care au avut un cuvânt de spus aici în Moldova. De exemplu, și pe Maia Sandu a sprijinit-o, țineți minte. Dar în prezent el colaborează cu noi. În rest, nu cunosc relațiile personale pe care le are cu persoanele politice de aici. Vreau să vă spun că unii, mulți au fost de fapt deranjați, unii s-au speriat de venirea lui Traian Băsescu, fiindcă văd în el un jucător politic foarte puternic, foarte experimentat și desigur față de politicienii care avem noi astăzi, nu există niciunul de talia lui Traian Băsescu. Da, există la moment, mai există negocieri cu vreo formațiune politică în afară decât, mă rog, deja, nu știu, nu mai vorbim despre dreapta ca entitate politică. Nu, da? Vorbim există despre Partidul Unității Dreapta, Naționale. Da. Care Partidul s-a Unității Naționale s-a format prin fuziunea Partidului Dreapta cu grupul de inițiativă a Partidului Unității Naționale. Așa. Acum se mai poartă negocieri cu alte formațiuni unioniste sau declarat unioniste? Nu. Am purtat negocieri cu Vitalia Pavlicencu, deși unii zic că am purtat negocieri cu PLR-ul, am discutat cu unii lideri de acolo, dar deocamdată au pus niște condiții pe care noi nu le putem accepta. Care sunt ele?
Pe ei deranjează prezența în partidul nostru a unor oameni care au venit din dreapta. Ei au avut un parcurs comun când au ieșit din PL și au apucat să se certe și să, din PLR au mai apărut și alte partide. Așa. Și fundatorii acestui partid, al Partidului Unității Naționale, nu putem să dăm oamenii afară. Eu cred că dacă noi vrem, le-am dat exemplu când am spus că eu cu Ana Guțu am avut proces de judecată. Orice politician cu mintea la cap, sănătos, care vrea într-adevăr, vrea ceea ce spune, atunci poate să renunțe la anumite ambiții și să mai cedeze. Da, dumneavoastră tot ați fost unul dintre formatorii partidului, dintre fondatorii Partidului Liberal. Și eu am fost fondatorul Partidului așa, Liberal. Da. Și cu toate astea v-ați pomenit exclus din partid. Deci sunt posibile și astfel de scheme. Sunt posibile, dar nu atunci când vine cineva din exterior și spune condiția că eu vin numai dacă îl dai afară pe ăla. Nu se poate. Eu am fost dat afară din Partidul Liberal fiindcă am vrut să facem, să salvez partidul, să facem o reformă în partid, să schimbăm liderul, să aducem un lider tânăr, un lider mai carismatic, care ar fi putut salva partidul. Lucru care nu s-a întâmplat nici până în ziua de astăzi, inclusiv după plecarea dumneavoastră. Domnul Dârda a plecat din Partidul Liberal. Aveți o părere, o opinie în acest sens, o idee despre ce se întâmplă, de ce a plecat, a fost forțat, n-a fost forțat în jocuri politice, a fost plătit, poate a fost șantajat? Nu cred că a fost plătit Dârda, dar anumite probleme probabil că sunt acolo, dacă eu n-am avut o relație apropiată cu domnul Dârda. Dumneavoastră chiar ați avut declarații în care spuneați că este unul dintre cauzele pentru care inclusiv ați ajuns să fiți dat afară din Partidul Liberal. E unul din business-urile lui, dar nu am discutat cu Dârda, el nu mi-a cerut niciodată nimic. Asta a fost, presiunile au fost din altă parte. Dârda este un om care știu să se orienteze și eu țin minte când eram deputat, încă el mi-a spus de mai multe ori că îi pare rău că s-a inclus în politică, că s-a băgat în politică, mai bine își vedea de business-ul lui. Politica nu este pentru toți. Și atunci când tu ești om de afaceri, ai un business, dar în moment când te bagi în politică, intri în vizorul tuturor, și a presiei, și a opoziției, și a dușmanilor, și desigur că ești ținut sub monitorizare și probabil că Dârda are niște probleme legate de activitatea lui economică. Cât de mare lovitură este asta pentru Partidul Liberal? Da, nu cred că acum, chiar dacă pleacă toți, încă nu ești factor de decizie. Votul tău nu mai contează. Pentru imagine, acum Dârda nu cred că poate să tragă în jos Partidul Liberal, fiindcă deja e... Apropo de Partidul Liberal, trecând la subiectul securității, așa zise Naționale Republicii Moldova, am avut o săptămână cu cel puțin două evenimente, mă rog, dacă e să considerăm ping-pongul ăsta drept un singur eveniment, dintre declarația președintelui, decizia de guvern, așa zisul decret a președintelui, a militarilor noștri care nu pot merge la exerciții militare peste hotare, de data asta în Ucraina. Ați avut și dumneavoastră o declarație în acest sens, cum catalogați? Nici nu știu cum să-i zic, neglijența lui Igor Dodon de a-și antrena proprii militari. Nu este neglijență. Igor Dodon face conștient acest lucru. El a promis Moscovei, că își va numi el un ministru apărării, că cât am fost eu ministru apărării, de multe ori am primit invitații din Rusia pentru a trimite militari, pentru a merge la ședință la Moscova. Nu am acceptat niciodată acest lucru. Curcă planurilor Rusiei. Și Dodon conștient face acest lucru, dar el aici urmărește mai multe scopuri, nu numai distrugerea armatei naționale și a capacității noastre de apărare. Dodon cere din tot sufletul un impeachment, 50-60% pe Dodon. Și el vrea acest lucru, vrea să se victimizeze, fiindcă el nu mai poate produce evenimente. El tot timpul vine cu aceleași chestii, armata și unioniștii. În cazul de față, părerea mea este că el cere aproape că imploră o suspendare și în același timp demonstrează Moscovei că el își duce până la capăt sarcina pusă de distrugerea armatei naționale. Bineînțeles, guvernul a luat această decizie de a trimite militarii. Asta trebuia să o facă încă în luna ianuarie, atunci când prima dată Dodon a interzis. Aprobările erau semnate de președintele Timofti pentru anul 2017, dar din cauza că actualul viceministru apărării este o persoană care nici nu știe să citească, probabil el nu s-a folosit de
planul aprobat de Timofte, dar am mai solicitat încă o dată permisiunea lui Dodon de a pleca la exerciții internaționale. Și atunci Dodon s-a folosit și a interzis. Deși nu avea cum să interzică. Ministerul Apărării, în cel mai bun caz, trebuia să-l informeze că pleacă și atât. Eu am intuit anul trecut acest lucru și am pregătit câteva modificări la legi pentru a scoate armata de sub controlul lui Dodon. Dar deja nu mai aveam suportul deputaților liberali, am vorbit cu alți deputați, am pregătit modificări la legi care ar permite guvernul să trimită militari fără acordul președintelui. Și altele, ca în unitățile militare. El nu are voie să facă acest lucru, iar comandanții nu trebuia să le permită nimănui. Cine sunt aia care vin să controleze armata? Nu au voie. Și se conferă de către ministrul apărării, până la gradul de colonel și inclusiv. Numai gradul de general se dă de către președinte, la propunerea ministrului. Iar numirile se fac de ministru și viceministru și șefa marelui stat major. Guvernul, prin hotărâri de guvern, ia această decizie și îi propune președintelui să semneze. Nu poate fără guvern să facă nimic Dodon. Pur și simplu ca un curcan s-a umflat un pic în pene și vrea să arate că e puternic. Domnul Șalaru, începem să avem și câteva întrebări pe rețele de socializare. Le sumăm și venim și cu ele, dar până atunci vreau să vă întreb ce riscăm? Ce riscă Republica Moldova în actualul context, în care soldații noștri, noi avem un buget, pare-mi, de 0,33 din PIB. 560 de milioane este bugetul Armatei Naționale anul acesta. Așa, în contextul în care forțele militare și paramilitare din Transnistria au avut deja peste 50 de exerciții militare doar într-o jumătate de an. Bine, aceste participări sunt internaționale. Armata Națională se antrenează, se pregătește aici, în interior. Dar nu participă... Cu bugetul ăsta... Da. Care este problema? Ați văzut, Statele Unite a sistat această finanțare de 12 milioane de dolari care o acorda Republicii Moldova. Și această scrisoare pe care Ambasada Statelor Unite a trimis-o la Ministerul de Externe este foarte dură. Eu o am văzut-o, în care spune că este dezamăgită. Ambasada este dezamăgită de faptul că militarii nu mai participă. Îi pasă lui Dodon de asta? Lui Dodon nu-i pasă, dar nouă ar trebui să ne pese, fiindcă în situația actuală, președintele este în opoziție față de guvern. Iar Ministerul Apărării este partea guvernului. Și deci poate Ministerul Apărării să fie în opoziție față de guvern. Guvernul dă banii, guvernul finanțează, guvernul întreține Armata Națională. Noi avem o republică parlamentară. Dodon este un președinte de paie, este un președinte simbolic. El nu poate să se împotrivească și nu poate să pună bețe în roate. Și guvernul de urgență trebuie să pregătească proiectele de lege ca să schimbe legislația și să nu mai permită lui Dodon să saboteze Armata Națională. Nu știu dacă vă... Mă rog, deși guvernul ultima perioadă a fost destul de vocal, fără a aduce mari laude guvernului, pentru că avem un guvern așa cum îl avem, dar trecând către rețele de socializare... Este că noi nu... va fi stopat tot suportul extern. Și atunci nu numai guvernul, nu numai armata va avea de suferit. Dar întreaga Republică Moldova. Întreaga Republică Moldova. Cineva menționează pe rețeaua de socializare că 10 TV este egal organul de presă al lui Băsescu, pentru că despre cu asta am început discuția și s-a format. De la ce partid e persoana respectivă? Nu știu, că nu avem timp să-i cercetăm pe ei, suntem în emisia noastră directă. Și tot aceeași persoană ne întreabă de ce nu a dat jos domnul Șalaru tancurile ruse din Moldova. Care am putut să le dau jos, le-am dat jos. Care deci, sunt ele? Și care au mai rămas de dat jos? Și cine le va da? Restul tancurilor sunt la bilanțul Ministerului Culturii și a primăriilor, a administrației publice locale. Eu am încercat să le dau pe toate jos, dar trebuia să le dau jos numai cu acordul primăriilor și a Ministerului Culturii și a consiliilor raionale, fiindcă ele sunt proprietatea lor. Așa s-a făcut și am pregătit legislația, am pregătit documentele ca să le trecem la Ministerul Apărării și să le scoatem, să le aducem toate la muzeu. Deci, am încercat să dau la Cornești tancul jos, dar s-a ridicat toată primăria și tehnic nu s-a putut, fiindcă era solul moale și riscam cu viața oamenilor. Trebuia să aducem multă tehnică, multe utilaje, dar n-am mai reușit, fiindcă am fost demis din funcție.
Deci acum, tehnic vorbind, trebuie să-i cerem doamnei Babuc. Nu numai. Nu sunt la Ministerul Culturii. Ele erau, a fost o perioadă când au fost transmise la administrația publică locală. Așa. Și răspundea fiecare. Noi am încercat să facem pașapoarte la toți, să ne lămurim cu fiecare autoritate publică locală în parte și să le trecem la Ministerul Apărării. Unicul tank care nu era trecut la... era tancul de la Cornești, pe care am încercat să-l scoatem, dar țineți minte că au venit toți socialiști, au venit deputați socialiști, s-au culcat, au dormit acolo la Cornești și nu au permis să-l scoată. Iar militarii nu se pot bate cu... fiindcă a venit poliția și le-a făcut dosare penale la oamenii mei pe care am trimis acolo să scoată tancul. Ciudată situație și mai avem încă o întrebare, mă rog, nu o întrebare, o sugestie de întrebare pe Facebook, întreabă ceva de arestul lui Chirtoacă. Domnul Chirtoacă s-a pomenit cu dosar penal într-un alt proces decât cel al parcărilor în această săptămână, intentat de cineva sau pornit de CNA. Care va fi soarta? Ție și să iasă la libertate. Va reuși? Nu știu, va reuși sau nu. Eu nu cunosc dosarele care s-au intentat lui, cât este Dorin Chirtoacă. Și în cazul ăsta, de ce este cercetat Dorin Chirtoacă și nu este cercetat unchiul său? Care fiindcă este... semnătura pe documente este a lui Dorin Chirtoacă. Este a lui Dorin Chirtoacă. Constituțională, înaintată de fracțiunea Partidului Liberal, au stabilit acolo mai multe puncte conform care ar putea fi declarat parțial sau în totalitate legea ca fiind neconstituțională. Dumneavoastră la fel, nu susțineți sau nu ați susținut această schimbare? Și nu susținem în continuare. Nu susțineți în continuare. Există vreo posibilitate să vă să aderați la demersul fracțiunii Partidului Liberal în acest sens? Nu, noi nu putem, că noi nu avem deputați. Declarativ? Da, păi dar noi suntem împotriva sistemului mixt. Așa. Și am participat și la protestele pe care le-au organizat Maia Sandu și Năstase. Am susținut aceste proteste, le susținem și susținem orice demers, indiferent al cui este, de anulare a acestui sistem mixt. Vor reuși să anuleze legea? Adică cine cu cine se bate în acest context? Pentru că Partidul Liberal a fost la guvernare până în momentul în care nu a mai votat mixtul. Mă rog, nu a votat inițial uninominalul și după asta... Nu cred că era nevoie de voturile Partidului Liberal. Este o naivitate să crezi că Partidul Liberal a fost scos de la guvernare doar... Și acum Partidul Liberal va reuși să clatine această... Partidul Liberal mai mult nu mai poate face nimic. A sesizat Curtea Constituțională și Curtea Constituțională urmează să ia o decizie. Va fi una pentru sau contra? Nu pot să mă pronunț. Pentru că nu... În primul rând nu sunt jurist. Sau sunt și careva de unde te uiți, din ce parte te uiți. Eu vorbesc din perspectiva noastră. Am cumva impresia că privim din aceeași perspectivă. De exemplu, reintroducerea... Eu nu am susținut schimbarea sistemului electoral prezidențial, de alegerea președintelui. Modalitatea de alegere a președintelui. Pentru mine asta a fost o surpriză. Nu știu ce a stat la baza acestei decizii, dar... Ok. Eu mă refeream la decizii mai istorice, la cea cu limba română, da, limba de stat, la cea cu teritoriul ocupat în raioanele de est și așa. Mă rog, cea cu teritoriul ocupat este decizia Parlamentului încă din anii 90. Primul Parlament a votat că teritoriul este ocupat. Au fost decizii mult mai dure atunci. Dar a fost reînnoită această decizie. Perspective electorale pentru 2018. Încotro merge PUN? Ce face mai departe? Și la ce așteptări? Noi consolidăm partidul. Asta facem și deocamdată e de vreme să facem prognoze pentru anul 2018, dar eu sunt sigur că unioniștii vor fi reprezentați în Parlament și acum depinde de noi, de activitatea noastră, pentru a fi cât mai mulți în Parlament. Este un proces foarte greu, nu este ușor și trebuie să convingem alegătorii, trebuie să demonstrăm că noi suntem cei care merităm să-i reprezentăm în Parlament. Dar cât mai durează politica asta de consolidăm partidul? Da, un partid nu se... Noi avem 3 luni de când am apărut. Un partid Așa. Nu se consolidează în 3 luni. Un partid sunt partide care au muncit ani de zile ca să le facă.
Dumneavoastră nu aveți ani de zile la dispoziție. Nu avem, de asta aveți și... un an la dispoziție, chiar mai puțin. Vedeți, săptămâna viitoare vor avea loc 3 conferințe. Am fost la Universități de Vară, am trimis tinerii și membrii de partid la diferite acțiuni în România, de pregătire, la diferite cursuri. Ne pregătim, racolăm oameni, căutăm oameni prin raioane. Ați căutăm... organizat careva sondaje interne? Aveți careva candidaturi? Nu. Deloc? Sondajul nu am făcut. Nu. Cum reacționează oamenii în teritoriu la mesajul unionist? Oamenii în teritoriu atunci trebuie să cunoască. Ei au încredere, oamenii au încredere în oameni. Și atunci când vine cineva pe care nu-l cunoaște nimeni și spune că eu o să fac cu tare și cu tare, oamenii se uită foarte sceptici la așa ceva. Atunci când vine o persoană care a demonstrat că ceea ce spune și face, desigur că își schimbă atitudinea. Și vreau să vă spun că și mulți ruși sunt unioniști. Sunt în Bălți ruși unioniști, oameni de-ai noștri. Sunt în Chișinău unioniști. Noi nu suntem, suntem un partid românesc, dar nu vrem să împărțim pe oameni după criterii etnice. Fiindcă unirea cu România aduce beneficii și românilor de aici, și ucrainenilor, și găgăuzilor, și bulgarilor, și rușilor, tuturor. Fiindcă vor trăi într-o țară europeană, într-o țară mare, într-o țară bogată, într-o țară dezvoltată, vor fi protejați, iar drepturile minorităților sunt mai protejate în România decât în orice țară din Uniunea Europeană. Apropo de drepturile minorităților, în Ucraina s-au închis toate școlile cu predare. Nu s-au închis școlile, până în 2020 vor să le închidă. Ceea ce s-a făcut este o mare greșeală și eu cred că și prim-ministru Filip mâine se întâlnește cu prim-ministrul Ucrainei la Odessa, trebuie să-i ceară acestuia acest lucru, fiindcă noi nu suntem imigranți în Ucraina, românii sau cei care se consideră moldoveni, nu sunt imigranți. Nu au venit din altă țară să se instaleze acolo. Sunt populații băștinașe. Sunt populații băștinașe, iar teritoriile românești care astăzi sunt în Ucraina nu au venit de bunăvoie acolo. Au fost ocupate de Uniunea Sovietică. Ei sunt băștinași, sunt majoritari și lor trebuie să li se garanteze dreptul de a învăța în limba maternă. Domnul Șalaru, deși început să discutăm despre perspectivele unioniste, mai apare o întrebare apropo de activitatea dumneavoastră de ministru. Cu un an în urmă a avut loc un accident în Afganistan cu implicarea unui elicopter și echipaj moldovan, care au fost acțiunile întreprinse pe timpul îndeplinirii funcției de ministru. N-are nicio treabă, Ministerul Apărării. Este o firmă privată care și-a trimis elicopterul și echipajul acolo. Nu sunt angajați în Ministerul Apărării. Nu este de competența Ministerului Apărării. Este de competența Ministerului de Externe să se ocupe și a Guvernului să se ocupe de aceasta. S-a format atunci o celulă de criză în care, din care am făcut și eu parte. Au venit și unii care au spus că noi trebuie să trimitem armata în Afganistan să îi eliberăm pe acești piloți. Desigur că sunt idei aberante și idiote să trimit să moară oamenii acolo. Ministerul de Externe a făcut o echipă care comunica cu presa, cu lumea, cu rudele, iar firma privată care a trimis acolo și-a asumat toate cheltuielile legate de eliberarea lor. Deci nu a fost o chestie legată? Nu a fost. Direct? Nu de... Ministerul Apărării nu are oameni în Afganistan și nici tehnică militară. Încă o întrebare provocatoare, trebuie să recunosc, dar nu am cum să mă o adresez. Ce ați căutat la sediul GBC? Unde? La sediul GBC. Când? Renumita... dacă o să revină cu comentariu, dar ați fost vreodată la sediul GBC? Am trecut pe lângă. Deci nu ați intrat niciodată? Nu. Dacă revine persoana cu un comentariu și vă împrospătează cumva să vină, în da. Memoria... Am mai văzut din astea pe Facebook, așa? Întreba pe unul și pe altul ce ai căutat în data cu tare la sediul lui Plahotniuc. Așa. Deci nu ați intrat niciodată în acest edificiu. Revenind la perspectivele unioniste, spuneați că sunt foarte mulți unioniști, inclusiv nu neapărat etnici români. Perspective de câștigare a circumscripțiilor electorale în teritorii problematice, să zicem așa, pentru cauza unionistă. Ne referim aici la Uniunea Teritorială Administrativă Găgăuză și la regiunea din nord a Republicii. Bineînțeles că în acele zone riscurile, șansele sunt mult mai mici. Dar dacă vom reuși să identificăm persoane care se bucură de autoritate în această zonă, atunci avem șanse să... sau vom sprijini persoane independente care sunt oameni cum se cade, care au aceleași viziuni ca și noi, dar nu sunt membri de partid. Vom sprijini poate candidaturile partidului PAS,
a Mai Sandu, noi trebuie să colaborăm ca să venim cât mai mulți de dreapta în Parlament. Ați avut vreo discuție oficială cu reprezentanții PAS în acest sens, în ceea ce privește? Nu, încă nu am avut. Încă nu ați avut. Nu. Planificați? Bineînțeles. Și planifică și PAS-ul sau planifică? Nu știu ce planifică ei. Dar admiteți faptul că în momentul, în circumscripțiile în care PAS-ul va fi foarte puternic, să nu aveți un candidat propriu? Bineînțeles, să-i sprijinim pe ei, da. Așa. Destul de conștiincios, să zic așa, în calitate de politician faceți asta. Să vedem ce va reuși în termen lung. Vă concentrați mai mult pe liste de partid sau pe circumscripții? Sau unde va înregistra PUN-ul un scor mai bun? Pe liste de partid sau în circumscripții? Bănuiesc că pe liste de partid. Datorită lui Traian Băsescu? Nu numai. Fiindcă vor fi valorificate toate voturile aici. Așa. Iar când în circumscripții, chiar dacă iei 20% și altcineva ia 25%, se duc 20% sperd. Noi încă discutăm. Admiți că ar putea pleca? Nu, că poate nu vor să candideze. Sunt oameni care nu au... Dar nu ați consultat, doar ați identificat. Ba da, am discutat cu unii oameni, se gândesc, când vom avea un răspuns sigur, atunci. Unde înregistrați cel mai mare rezultat la moment? N-am făcut sondaje, dar alegătorii noștri de bază sunt în Chișinău, în suburbii, în raioanele de centru și de sud. Mișcarea unionistă, mediu asociativ, cum lucrează? Lucrați împreună? V-ați reușit să coagulați inclusiv eforturile lor pentru a susține candidații proprii? Care este dinamica de lucru? Societatea civilă unionistă. Societatea civilă unionistă, eu sper că noi vom avea cele mai bune relații și că societatea civilă unionistă va susține Partidul Unității Naționale la alegeri. Cu unii am discutat, unii ne sprijină, se vede și pe internet, se vede și pe rețele de socializare, oamenii ne sprijină. Deci, Unității Naționale este o forță unionistă care va atrage votanții unioniști. Asta este scopul nostru și lucrul ăsta îl vom face împreună cu președintele Băsescu până la alegeri. În ce măsură sperați să reușiți? În sensul în care unioniști se declară 30% din populația Republicii Moldova. Cât la sută credeți că va avea Partidul Unității Naționale în următoarele? Nu fac... Iarăși nu ați făcut sondaje? Nu am făcut sondaje, nu. Nu fac asemenea pronosticuri, vrem să luăm cât mai mult. Abia după, în primăvară, probabil că vom încerca să facem, să studiem, să facem sondaj, să vedem care este situația. Până atunci lucrăm să consolidăm partidul și să promovăm ideile și oamenii din partid. Unirea și numai unirea ne replichează cineva pe rețelele de socializare, asta este, despre asta discutăm. Astăzi, ideea care este? Noi, desigur că am mers 25 de ani, am visat la visul european, am visat la Uniunea Europeană. Nu chiar 25, că nu aveam discurs pro-european în 95, 94, 95. Mă rog, era apropiere de Europa, fiindcă era unica soluție pentru noi. Am încercat, dar atunci încă era, Europa trecea prin niște schimbări foarte... România încă nu era consolidată, România încă nu era modernizată, erau și la noi erau încă puternici cei care au câștigat alegerile în 94, agrarienii și poștii comuniști. Desigur că altele erau planurile atunci, dar între timp oamenii au înțeles că sistemul care controlează Republica Moldova, sistemul care a privatizat Republica Moldova, el nu poate fi schimbat atât de ușor. Și statul Moldova, Republica Moldova, este un stat creat artificial. Este un stat care... În 1991, după Puci, eram deputat în prim parlament, a avut loc ședința parlamentului. Pe 21 august, cred că. Și după ședința parlamentului, după ce a ieșuat Puciu, m-am apropiat de președintele parlamentului de atunci, de Moșanu, și am spus: domnul președinte, acum e timpul să votăm independența. Și el mi-a zis, când s-a înțeles că trebuie să facem și la presiunea cetățenilor, la presiunea a sute de mii de oameni care au venit aici, deputații au votat. Eu, te știi cum votau pentru independență, mie mi-a fost clar. Rusia vrea să blocheze unirea Republicii Moldova cu România. Și a reușit. Sub orice formă. Și a reușit. Oferindu-ne independență, așa cum este ea. A reușit și este o independență din asta... luat între ghilimele. Este un stat capturat, este un stat artificial
și soluția Republicii Moldova este unirea cu România. Va reuși iar Rusia prin diferite scenarii, inclusiv prin raioanele DS, să zădărnicească o nouă unire? Rusia are alte probleme acum, nu se gândește la unire. Da, se vehiculează diferite idei. Unii spun că trebuie să dăm Transnistria aici în Europa. Ar ține în șah și Ucraina, ar ține în șah și Uniunea Europeană și flancul estic al NATO. Alții, eu văd un pericol în asta, alții spun că, domnule, acum în lumea modernă nu mai contează că Rusia e lângă tine sau la 500 de kilometri, când există atâta aviație, atâtea rachete, atâta tehnologii moderne, că dacă vrea să te ataci, te atacă oricând. Eu încă nu cunosc, nu-mi dau seama care ar fi cea mai bună soluție, dar probabil că noi va trebui să luăm o decizie foarte dură și foarte serioasă atunci când va veni timpul să ne unim. Noi degradăm, țara asta degradează, merge din ce în ce mai rău. Am tot încercat, am testat, am făcut, da, separat un minister poate lucra foarte bine, un domeniu poate lucra foarte bine, dar în țara asta există un sistem care are interes propriu și care controlează tot. Acest sistem, în vârful căruia se află Plahotniuc, nu poate fi schimbat de partide politici. Și eu, de exemplu, nu voi sprijini niciodată partidele politici care pur și simplu vor să schimbe șeful acestui sistem, să schimbe pe cel care conduce și care controlează sistemul. Este valabil ideea unui Kaliningrad, unui Königsberg? Este atractivă pentru toți, pur și simplu. Cei din Transnistria sunt izolați, iar noi nu trebuie să lucrăm cu liderii de acolo, noi trebuie să lucrăm cu cetățenii, proiectele care se fac. Structurile internaționale care lucrează. Nu trebuie să discute cu liderii. Liderii sunt în totală subordinea Moscovei. Noi trebuie să discutăm cu cetățenii. Și spunând, nu te întreba ce face statul pentru tine, întreabă ce faci tu pentru stat. Cetățenii din Transnistria când se vor întreba vreodată ce fac ei pentru statul Republica Moldova, dacă atunci când vine vorba despre cedarea Transnistriei, sar cu vorbe că ne lăsați, că suntem parte de teritoriu și mai departe. Ce face un cetățean transnistrian de raioanele de est de rând? De ani a crescut o tânără generație care nu are legătură cu Moldova, cu partea dreaptă a Prutului. Așa. Ei nu au, ei sunt total dezinformați. Deci, până la urmă, cât uitați-vă și la... Ieri, sau alaltăieri, pare mi se, domnul Munteanu spunea că Șefciuc și Ștanski vor fi candidați la următoarele alegeri pe listele în circumscripții. Există acest pericol? Se va ajunge la un astfel? Nu știu ce se află în capul lui Munteanu și ce crede el. Vreau să vă spun că Șefciuc este cea mai mare captură de război a Republicii Moldova și trebuie să-l folosească la maximum. Nu e om de afaceri. El a venit din societatea civilă. El nu trebuia să fie mare om de afaceri. Da. El trebuia să permită altor oameni de afaceri să-și facă afacerile pe teritoriul Transnistria. Acum afacerile poți să le faci oriunde. Nu e Transnistria cel mai bun. Transnistria a fost atractivă atâta timp cât se făcea contrabandă cu țigări, se făcea contrabandă cu carne. Intrau sute de mii de tone de carne în Transnistria și dispărea. Și ajungea pe piața moldovenească fără să plătească impozite și multe altele. Acum când frontiera este controlată din partea ucraineană, când contrabanda nu mai vine în Transnistria, nu cred că există mari interese economice. Da, din partea aveți atât de mare încredere în controlul frontierei moldo-ucrainene de către noi? Credeți atât de mult în... Acolo sunt și experți străini, nu numai... Experți străini sunt în... Ucrainenii au tot interesul ca Transnistria să nu se consolideze. Pentru ca să nu se pomenească un al doilea front. Da. De ce noi nu avem acest interes? Nu a avut interes? Păi ați văzut pe Filat când a deschis traficul feroviar în Transnistria? Cu Smirnov când a tăiat panglica la Râbnița și a adus prejudicii de sute de milioane Republicii Moldova și căi ferate din Moldova și bugetului. Noi n-am avut oameni de stat care să gândească așa cum a făcut președintele Băsescu. N-am avut acești oameni. Au fost niște oameni care s-au folosit de alții pentru a ajunge la putere, pentru a se menține la putere și pentru a avea niște beneficii. Ajungem iar la discuția cu Băsescu, vom fi învinuiți din nou, dar asta este, ne asumăm. Pe final de emisiune naționale, o viziune asupra unirii, o paradigmă asupra unirii, știe, mă rog, nu știe, dar are un propriu plan de realizare a unirii, pentru că există mari disconcordanțe între Uniune și mari disensiuni, anume pe acest subiect. Unii zic că va fi referendum, alții zic că va fi votat direct în Parlament, alții zic că va face pe cale armată, alții zic că va face pe cale socială. De astăzi,
nu politicienilor de aici, dar cetățenilor Republicii Moldova. Toate partidele politice. Dar România nu face deja prin microbuse donate, prin... Asta nu este o ofertă de unire. Dar cum ar trebui să sună o ofertă de unire venită din partea României? Toate partidele politice trebuie să semneze un acord de România. Așa. Un proiect de țară. Unirea poate fi noul proiect de țară al României. Și acest proiect trebuie să includă foarte multe chestii, inclusiv investiții aici în Republica Moldova, crearea locurilor de muncă, infrastructură comună și așa mai departe. Economia. România trebuie să scoată imediat. Durează mulți ani de la momentul când se anunță până la începerea lucrărilor. Durează câțiva ani. Întotdeauna așa a fost. Și la infrastructura rutieră, întotdeauna, din momentul semnării contractului, mai durează mult până se mobilizează cel care a câștigat licitația, până trec toate aprobările. Deci e justificat inclusiv faptul că Bulevardul Negruț s-a renovat 4 ani, pentru că durează mult proiectele europene. Eu nu știu cât a fost pus în program. Eu am în vedere, nu tergiversarea realizării proiectului, a contractului. Din momentul în care se anunță, din momentul în care se ia decizia, urmează niște etape obligatorii. Și în momentul în care se aprobă și finanțarea, semnează contractul, se dau termeni concreți pentru fiecare proiect. În 3 luni de zile trebuie să-și facă mobilizarea, să aducă toate utilajele, să cumpere țevele necesare. Da, există. Da. Dar atunci când în contract este stipulat că timp de 1 an de zile, de exemplu, din momentul începerii lucrărilor, trebuie să construiască acest gazoduct sau să facă Bulevardul Ștefan cel Mare și în loc de 1 an se face în 4 ani, atunci vinovat este și supervizorul, și firma care a semnat contractorul, și primăria care nu a luat măsuri ca ei să își îndeplinească condițiile contractuale. Așa, și după ce vine România cu oferta, noi ce facem? Sau până vine România cu oferta, noi ce facem? Cetățenii Republicii Moldova ce fac pentru unirea Republicii Moldova cu România? Exact, pe principiul pe care vă întrebam, ce au făcut până acum cetățenii? Politicienii trebuie să discute, politicienii noștri de aici, cei care, unioniștii, trebuie să meargă la București, la toate partidele, să facă acest Snagov 2, să vină cu oferta. În România, mare majoritate, declarativ, da, sunt pentru unire, dar când discut cu ei și îi întreb cum se face, nu știu. Deci noi am spus de mai multe ori să aducem România acasă, nu să aducem Basarabia acasă. Să aducem România acasă, fiindcă basarabeanul trebuie să știe ce va câștiga în momentul în care se va uni cu România. Să zic un plan concret, fără date. Nu până în 2018 facem asta, până în 2020 asta, în 2022 suntem uniți. Dar, în termen lung, strategia Partidului Unității. Și alegătorii români din Basarabia trebuie să fie din ce în ce mai importanți. Și să aibă... Dar ei au fost, ei au ales ultimii doi președinți ai României. Păi să știe că este nevoie să țină cont de voința alegătorilor din Moldova. Iar noi, cei de aici, trebuie să cerem de la ei și trebuie să lucrăm. Dar în primul rând, primul lucru pe care îl facem este această ofertă a României pentru cetățenii moldoveni și ei trebuie să știe ce vor câștiga dacă ne vom uni cu România. România nu poate să ceară de la noi, haideți să ne unim, fiindcă România deja ne-a recunoscut independența. Dar România trebuie să facă o ofertă. În cazul în care Republica Moldova vrea să se unească cu România, uitați-vă ce se va întâmpla. Și acest lucru noi explicăm cetățeanului beneficiile unirii. Dar e una să-i vorbești și alta este să o simtă el. Și dacă nu vine România cu oferta, ce facem? Nu se mai întâmplă unirea? Dar altfel cum să te unești cu România dacă, de exemplu, cei de acolo nu vor? Nu vorbim despre dacă vor sau nu vor, vorbim despre dacă îndrăznesc să facă la nivel oficial oferta de unire. Eu cred că vor face, fiindcă acest lucru se vorbește din ce în ce mai mult în România. Societatea civilă din România vorbește mult, ziarele din România scriu despre aceasta. Politicienii din România s-au inclus în această activitate și ați văzut faptul că Traian Băsescu s-a inclus aici în politică, este primul pas. Vor veni și alții. Tot în Partidul Unității Naționale? Vor veni să sprijine, nu contează cu cine vin, vor veni să sprijine unirea. Și vor da un semnal și alegătorilor de România și politicienilor români și vor da un semnal și pentru cei deci de aici. Deci vom avea mai multe figuri, personalități politice din România care vor implica inclusiv în electorala 2018? În electorală se pot implica numai cei care au cetățenie Republicii Moldova, da. Dar declarativ, cu mesaje, cu prezență? Bineînțeles, da. Dacă legea permite acest lucru. Permite legea acest lucru? Eu personal nu știu dacă permite. În campanie electorală nu.
Dar înainte de campania electorală. Bineînțeles, da. Să vedem câți vor fi politicienii din România care se vor implica. Suntem pe final de emisiune, un mesaj, dacă aveți, pentru toți telespectatorii care sunt în speță unioniști. Trebuie să recunoaștem potențial electorat. Cu păreri de rău, alegătorul unionist a fost dezamăgit în ultimii ani și nu a existat o forță politică care să-i consolideze, care să le inspire încredere și care să le inspire, care să le dea o garanție. De aceea, decizia mea și a lui Traian Băsescu de a forma acest partid este pentru a oferi o alternativă. Votul util sperăm că nu va mai fi la următoarele alegeri și oamenii vor vota cu sufletul, vor vota cu conștiința, vor vota cu mintea să aleagă un partid care vrea reîntregirea neamului românesc și un partid care le va propune cetățenilor soluții la problemele existente. Republica Moldova este un stat capturat și va rămâne așa mult timp dacă noi nu vom face unirea cu România. Să sperăm și că va veni oferta și că dacă nu vin... Basarabenii și urmașii lor care au plecat în 1940 în România, care și-au plecat și în 1944, să depună actele, să-și ia cetățenia. Sunt importanți pentru partidele politice din România, la fel să fie importanți și cei de acolo pentru noi și pentru a schimba destinul acestui stat. Un pic, nu știu, cinic să zic, să apelăm la cei care au plecat în 40, care sunt și urmașii lor. Și urmașii lor, ca să și astăzi, înțeleg că a luat Traian Băsescu cetățenia ei, pentru acest apel simbolistic, dar nu este pentru a asta nu înseamnă că ei recunosc statul Republica Moldova, dar ba este da, ba da. Nu înseamnă că nu îl recunosc, poate, nu știu, să zic așa, sufletești de concept, dar atunci când ceri și primești cetățenia unui stat, recunoști existența lui pe partea lui. Recunoști de iure, dar nu de facto. Și atunci își iau cetățenia, mulți mi-au solicitat, mi-au scris cum să-și ia cetățenia. Mulțumesc pentru prezența în această emisiune. Cu siguranță mai discutăm până în electorala 2018. Este o groază de timp care trebuie folosit adecvat și corect ca să obținem voturi în 2018. Și vă mulțumesc. Înțeles corect, da? Da. Bine, vă mulțumesc mult, doamnelor, domnilor, cam aceasta a fost discuția de astăzi. Am încercat să facem o trecere în revistă a întregii săptămâni. Am discutat și despre perspective electorale ale Partidului Unității Naționale și ale unioniștilor în general în alegerile din 2018. Vă reamintesc, duminică avem ediție specială începând cu orele 16, pentru că 10 TV, Unirea TV împlinește... Condițiile s-au simplificat pentru toți cei care vor să-și cunoască țara. E suficient să ai pașaport biometric și cartea blocați în labirint pentru a descoperi România. De restul ne ocupăm noi. Ai carte, ai parte de România. Blocați în labirint de George Simeon, publicată de editura Timpul, e disponibilă în orice chioșc Moldpresa sau în majoritatea librăriilor din țară. Mai multe detalii aflați pe www.cunoașteți-țara.md sau la numărul de telefon 060-614-141.
Vrei să lucrezi legal în Germania? Companie germană de renume european îți oferă această șansă. Obține acum un serviciu legal în industria cărnii, cu contract de muncă și salariu minim de 9 euro pe oră. Nu ai nevoie de bani de transport sau de cazare, iar dacă deții pașaport românesc, poți fi angajat imediat. Pentru mai multe detalii, contactați-ne la numărul de telefon 068-351114 sau la oficiul nostru din Chișinău, Bulevardul Traian, numărul 22. Lucrul legal în Germania e mai accesibil cu noi. Probabil că acum aș fi fost în altă parte, pe un alt drum. Ce înseamnă pentru voi drumul? Drumul în viață. Când știi pe care drum este bine să mergi? Dacă ți erau părinții alături, ai fi ales drumul cunoștințelor? Sau poate cu ajutorul profesorilor tăi ai fi avut performanțe în toate? Și ai fi avut alți prieteni? Implică-te în educarea copilului de lângă tine. Ajută-l să meargă pe drumul corect. Neglijența provoacă delincvența. (Fie)